Bun găsit, oameni buni, la o nouă emisiune. Un invitat special în această seară, domnul Liviu Dragnea. Bună seara, bine ați venit. Bună seara. De asemenea, lângă mine se află Ion Cristoiu, care știți că e... Întâmplător se înfață în față cu dânsul. Întâmplător, asta vrea să completeze, și mai dificil are ideea asta de a fi mâna a doua la interviuri, pe când, practic, domnia sa conduce de fiecare dată discuția, pune întrebările și trage concluziile. Așadar, vă las pe dumneavoastră să deschideți ostilitățile, nu că ar fi un război, că nu ne războim cu nimeni, dar care ar fi prima întrebare pe care ați adresat-o lui Liviu Dragnea, care a fost absent de pe scena publică câțiva anișori de zile? Da, dar a revenit și am zis că discutăm în prima parte despre viața politică de acum. PSD-ul este în fața unei crize politice. Dumneavoastră, dacă erați președinte, ce făcea? Deci, mâine, poimâine se discută în Parlament guvernarea, guvernul USR Plus. Deci, faceți-mi o analiză a Partidului Social Democrat în cadrul acestei crize, de când a început criza politică, nu? Da. O să fac, îmi cereți ceva ce... Analist, vă face băia că e și Miron Mitrea analist. Nu sunt, eu nu am nivelul de pregătire pe care l-are Miron Mitrea să fiu analist. Nici noi. Tocmai de-aia. Nici să pot să fac o analiză a noului PSD, că am înțeles că așa se numește, noul PSD, sau rupt, au negat tot ce a fost înainte de actuala conducere. PSD-ul a fost de, și este în continuare de foarte mult timp în jocul lui Iohannis. Eu vă citesc în permanență, de când am ieșit vă citesc ca și înainte, și nu sunt foarte de acord cu, cred că, ultimul editorial sau pe care l-a scris, în care a spus că, parcă așa a spus, că Iohannis nu are un plan. Ba da, are un plan. Și PSD-ul, din păcate, este în el, spun din păcate, pentru că pentru sănătatea democrației. În rest, ei pot face ce doresc. În primul rând, ei au fost parte din acest joc atunci când au bătut palma cu Iohannis și Cățu în septembrie să amâne moțiunea de cenzură a USR-ului, ceea ce s-a și întâmplat. Cățu, promițând că le dă niște bani pentru primarii PSD, lucru care nu s-a întâmplat, dar i-a și mers cu niște primari la Iohannis să-i spune: domnule, ce a promis ala de față cu dumneata, uite, primarii spun că nu au primit bani. După care au depus moțiunea de cenzură, ca și partid care s-ar dori, un partid de opoziție serios, în momentul în care dai un guvern jos, îl dai pentru că nu e bun. Adică tu spui că nu e bun pentru țară. Păi nu-l dai jos și prima reacție pe care o are PSD-ul spune că nu știe ce va face, dacă va merge la Cotroceni sau dacă va propune prim-ministru. Păi când l-ai dat jos, ai lăsat un vid guvernamental, înseamnă că tu ai și soluțiile ca să preiei guvernarea pe această perioadă grea. Sigur, pot fi costuri electorale, pot fi costuri politice, dar nu poți în politică să mergi doar pe lucruri care îți aduc un câștig electoral și politic, dacă ceea ce spui pe toate televiziunile are vreun sâmbure de adevăr. Și acum... Mă, iertați-mă, știu eu această teza noastră că e o înțelegere. Vreau să-mi faceți o nuanțare, că sunteți un politic. Nu, sunteți un politic. Există posibilitatea ca înțelegerile să nu fie înțelegeri față în față, și să fie și nu ați făcut jocuri de noi în care știați că adversarul va face o mișcare. Cum vedeți înțelegerile? A fost o întâlnire Iohannis, Bode, Câțu, Ciolacu și Helvic în septembrie, în care au pus la punct direcția. Asta da, așa e informat. Deci este vorba de o înțelegere directă, nu? Trebuie spus telespectatorul, mă arăt că mi-i de scuze, că sunt un moderator. Că sunt momente în care dumneavoastră, ca lider de partid, apreciați, estimați jocurile celuilalt și se lăsa impresia că sunteți înțeles, dar nu. În cazul de față, vreau să spuneți că a fost chiar o înțelegere, să zicem, fizică, apropo de prezența fizică, nici măcar online. Nu. A fost fizic. Deci când a fost, în septembrie? În septembrie nu știu, dar n-am fost acolo în Boscheți. Și ziceți că au fost
V-ați spus mai înainte niște Iohannis, nume. Câțu, Bode, Ciolacu și, și Helvic. Ce s-a întâmplat până acum cu mâna PSD-ului lui? Au făcut ca USR-ul să nu mai stea în guvern și sunt toate șansele să nu mai rămână în guvern. Eu nu dau lecții nimănui. Dar prin asta Iohannis își bate un cuintal pe foarte serios. Din punct de vedere al viitorului lui și nu numai politic. PSD-ul a spus-o cu nonșalanță și cu sinceritate și cu cinism prin mai multe voci. Că ei stau la cotitură, îi lasă pe ăștia să se bată și așteaptă să le crească procentul în sondaje și eventual prin primăvară-vară să fie anticipate că, vezi, Doamne, lor le crește procentul nefăcând nimic, adică pe ura și repulsia față de ceilalți. Acum, nu prea se pupă discursul cu cât de greu ne doare pe noi suferința românilor de la facturi și de la criza sanitară și cu aia că nu ne interesează, noi stăm mai să ne facem jocul politic. Deci, mai multe nu sunt. Bun, și încă o singură mare să știu. Nu trebuie să mă lăsați. Puneți, vorbeați de un plan. Eu să știți că aș vrea să vorbesc cu dumneavoastră, nu, dar... Nu, că nu, lăsați că e foarte important. Pentru că rămâne... Noaptea e tânără, abia asta la început. Suntem de acord cu asta. Eu vreau să-i arăt că întotdeauna e mâna vioara întâi, nu e mâna a doua, cum se cere. O enigmă este chiar are plan și care? Și ce rol are PSD-ul și întâlnirea în cadrul acestui plan? Ca să înțeleg și eu ceva. Eu din ce știu, Iohannis a vrut două lucruri foarte importante. Ca PNL-ul să fie controlat de el 100%, nu putea face lucrul ăsta cu Orban. Categoric. Corect, așa. Nu ridic statuie lui Ludovic Orban, dar... Cu Ludovic Orban, PNL-ul ar mai fi rămas totuși ultimul partid istoric din România. Nu mai e cu Câțu. Și al doilea obiectiv, omul care face propunerile pentru șefii parchetelor să fie omul lui care să-i facă propunerile pe care îi le spune el. Este foarte interesant de interesat de conducerea parchetelor. Ceea ce s-a încercat și s-a rostogolit puternic, adică s-a bustat puternic în presă, vezi, Doamne, că ăsta, Stelică de la Justiție, a fost dat jos pentru că nu semna nu știu ce program de finanțare. Asta e o glumă. Nu asta a fost motivul. Motivul a fost procurorii. Nu că ăla ar fi propus pe unii în regulă. Și planul ar fi care? O guvern fără USR plus? Discuția USR. Făcută atunci în septembrie a fost un guvern minoritar susținut de PSD. Minoritar PNL-UDMR susținut de PSD. Ce se va întâmpla în continuare? Nu știu. Pentru că între timp conducerea PSD-ului, după ce înainte le spusese parlamentarilor că nu, deocamdată nu susținem moțiunea, nu facem niciun pas, s-a spus, s-au aliniat astrele și acum trebuie să mergem la moțiune să dăm guvernul jos. Sunt foarte multe declarații publice făcute ca să mai poată să meargă pe susținerea unui guvern minoritar. Că a fost un plan inițial care ulterior s-a modificat sau ăsta a fost de la început, iar n-am de unde să știu. Există posibilitatea refacerii USL, așa cum se vorbește? Acum, sau până acum o lună, da, era una din variante. La PSD, eu vă spun asta că... Fără să forțez pe nimeni, primesc foarte multe... Cum acolo primeam scrisori, că telefonul nu prea avea semnal, la Rahova, mii de scrisori de la primari PSD, parlamentari și membrii PSD și alți cetățeni. Și acum am început să primesc mesaje, telefoane și oameni care spun, oameni nemulțumiți ce se întâmplă, destul de mulți. În conducerea PSD-ului erau, cred că sunt și acum, trei grupări. O grupare, mă rog, constituită în jurul lui Vasile Dâncu și Sorin Grindeanu, fiecare păcălindu-l pe celălalt că sunt sinceri și că Vasile Dâncu ar vrea să ajungă candidat la prezidențiale și
Grindeanu, dacă ajunge Vasile Dâncu președinte, să fie prim-ministru. O altă grupare care doar Marcel Ciolacu, care are înțelegere cu Iohannis ca Boc să fie candidat prezidențială și dacă Boc ajunge președinte, Ciolacu să fie prim-ministru. Și mai o altă grupare care practic e constituită, au rămas singuri, Paul Stănescu și cu Gabi Firea, care nu au neapărat un deziderat plan de așa, dar asta nu în cazul prea unor... mai pot să discute cu cine. Domnule Dragnea, asta în cazul unor alegeri anticipate sau vorbim de alegeri la termen în 2024? Nu, era vorba de 2024. Asta cu alegerile anticipate, mie mi se pare, dincolo de faptul că e o cacealma politică, mie mi se pare ceva... nu vreau să folosesc un cuvânt, să deranjez pe acești mari lideri politici. Mi se pare o prostie. Adică noi nu avem suficient necaz în țară. Adică nu avem gazurile, prețurile la gaze și energie până la cer. Nu avem criză sanitară cu numai nicăieri în lume. Și multe alte probleme și economice, sociale. Ne-ar mai trebui și o perioadă de instabilitate pe câteva luni de zile, exact peste iarnă, și după aia, în primăvară până în vară, o nebunie de campanie electorală, deci țara făcută vraiște, ca să ajungem după anticipate la ce oameni buni, la aceeași aproape aceeași configurație politică. Că cine se hrănește cu sondajele puse pe masă de nu știu care institut de sondare opiniei publice, înseamnă că n-a înțeles nimic din politică. Adică să ajungi tot unde ești acum, mi se pare cinism politic. Adică, cinism atunci... atât mai mult cu cât există criza sanitară, criza financiară și așa mai departe. Da, și Iohannis nu e obligat să dizolve Parlamentul. Adică să nu facă cineva greșeală să spună, domne, după ce el poate... au căzut două guverne, poate, poate. Da, da. Dar Constituția poate e foarte clară. Poate să, poate să fie să cadă cinci guverne. Poate. Marele Geac, domnule Dragnea, bineînțeles că noi avem o strategie aici pentru a putea să... Nu avem nicio strategie. Numai Claus Iohannis are un plan. O strategie în ceea ce privește întrebările, temele și așa mai departe. Sigur, care, bineînțeles, nu se va aplica în practică. Nu se va aplica în practică pentru că domnul Dragnea a venit foarte sigur pe dumnealui și atunci va trebui să schimbăm tactica, să facem ceva, o mișcare de forță. Discutam cu Ion Cristoiu despre câteva enigme. Ion Cristoiu, îmi permit când și când să zic chiar Ion Cristoiu, pentru că zic mă... E mai important deseori, decât deseori Marele Geac. Domnul Dragnea, uneori Ion Cristoiu e mai important decât domnul Ion Cristoiu, care arată... Aici aveți dreptate. Aici aveți dreptate. Și am discutat, sunt câteva enigme și vrem să discutăm despre asta. Vrem să vă... Pe mine mă interesează ca istoric. Și exact, vorbim de istoric cu clipe, așa cum îi place lui Ion Cristoiu să spună. Care ar fi prima enigmă legată de epoca Dragnea? Pentru că a fost... Dragnea a fost, păi, cea mai importantă a fost o epocă pe care și acum aștept să ne lămuriți a fost propunerea cu Șaitech. S-a spus atunci chiar public că ea are o problemă de la servicii. Dumneavoastră vi s-a arătat vreodată vreun document care să arate problema, vreo notă de la servicii sau a fost o cacealma? Că ăla e momentul cheie al... E într-adevăr momentul cheie. Vă rog. Sunteți primii care spuneți asta. Primii care ați înțeles. Ăla a fost, de fapt, momentul cheie și de la momentul ăla România a luat-o în direcția în care nu trebuia. Nu, eu l-am sunat atunci pe domnul Helvig, Eduard Helvig, directorul SRI, să-mi spună și mie dacă în legătură cu Sevil Șaideh este vreo problemă. Și mi-a zis că nu este nicio problemă, că a făcut o informare președintelui din care nu este nicio, că ar fi vreo problemă pentru nominalizarea lui Sevil Șaideh prim-ministru. În ziua în care am fost la consultări și am propus-o domnului Iohannis, de fapt i-am dat în plic mutarea, a și avut o reacție firească, plăcută, spontan, plăcută. Dom'le, e bună, o știm. Amândoi lucrasem cu Sevil Șaideh, dumnealui era primar, eu eram ministru la dezvoltare, Sevil se ocupa de administrația locală. Deci, se știau. Mai mult decât atât, după ce au avut loc consultările, în acea seară a sunat-o
președintele și i-a zis, doamnă, uite, să vă pregătiți, într-una din zilele următoare o să vă anunț să veniți la Cotroceni, să purtăm o discuție. M-ar interesa discuție mare despre programul de guvernare, despre cum vedeți bugetul, despre cum vedeți descentralizarea, procentul pentru cutare, dezvoltare, câteva. Chestiuni legate de programul... Nu 20 de chestiuni, da? Da. Guvernului, da. Firesc. Să fie spus, da, pregătită oricând îmi spuneți, am lucrat împreună cu președintele la program și cu Darius, oricând. După care a fost sunată, pregătiți-vă că s-ar putea ca, a fost sunată a doua zi, pregătiți-vă că s-ar putea ca mâine după amiază să veniți la Cotroceni. Asta pregătită, civil. Da. Da. Emoționată, emoționată, stătea cu programul în față. Adică, ea, fiind un om foarte conștiincios, riguros și foarte bine pregătit, adică mergea acolo să bată câmpii. Mai ales că și știa programul. După care nu s-a mai întâmplat nimic. A trecut Crăciunul, dar din momentul în care nu s-a mai întâmplat nimic, când vezi, doamne, ar fi trebuit să ajungă acolo, eu mi-aduc aminte, nu știu dacă mai țineți minte, atunci a început o nebunie în presă cu soțul ei, care e de fapt văr cu Bashar al-Assad, da, care e de fapt cu teroriștii, care deci mai avea puțin și trebuia să-l împuște pe stradă pentru că era nu știu ce terorist. Ne ajungând nicăieri în presă, dom'le, nu la mine, dar undeva, să fie ajuns ceva, un document prin care să spune, dom'le, da, acest criminal, este un terorist dovedit care, atunci de ce mai stă în țară? Om având cetățenie, adică, înțelegeți? Cetățenie română. Sunt mulți criminali care au cetățenie, da, nu da, de asta. Nu, vreau să spun. Și am aflat marți, într-o zi de marți a fost, a ieșit Iohannis și a spus, am refuzat-o pe, nu știu ce, aștept altă. Ați mai vorbit cu Eduard Helwig între timp, după discuția aceea? Sigur că am vorbit. Dom'le, nu știu ce s-a întâmplat, ești eu, cred că ăia de la SIE. Eu n-am vorbit niciodată cu ăia de la SIE. A, l-a sunat să-l întrebați, s-a întâmplat ceva, că nu venea... Da, da, l-am sunat. Nu era chemată. Dom'le, am zic, mă, voi știți ceva, l-am sunat luni. Știți ceva, adică omul... A, ce nu, din ce informații avem noi, lucrurile sunt bune, n-are de ce, ok. Știu care dintre ei mințea. Dacă dumneavoastră după asta ați încercat... Vorbiți foarte interesant. Așa este, de o campanie de presă. Ea era alimentată de Iohannis sau de altcineva care l-a făcut pe Iohannis la pus în fața faptului plin. Că este momentul, eu nu poate domnul Dan, e momentul cheie. Știu, eu de acolo a început totul. Eu, ca inginer cu minte carteziană, da, din moment ce omul are reacția spontană, domne, e ok, femeie. Da. Putea să spună, să mai vedem. Bun. Vorbesc la telefon, îi spune cu ce să se pregătească ca să discute. Ceva s-a întâmplat după aceste două puncte, de l-au schimbat atât de mult, adică profund, să refuze pur și simplu. Pur și simplu. Că... Credeți că a fost o intoxicare? E posibil că au venit serviciile... unul din ele cu o notă și el n-a putut să dea înapoi sau de fapt să răzgândi. E foarte important încă o dată pentru că totul nici nu n-ați lămurit în timpul guvernării PSD, păi nu, n-am și nici opinia publică n-a rămas. Un pic. Mi-am rămas convinși că dumneavoastră, istoria așa, ați propus un o nevastă de terorist, dar noi nici acum ne-am lămurit. E unul din acele enigme care... Deci, s-au îngropat. Cum, dar e foarte bine mers? Da, ea, n-are el e bine mers, da. El nu are, n-a avut nicio problemă. Nicio problemă. Păi deci, spuneați că s-a schimbat cursul în România din momentul ăla. Da. În ce sens s-a schimbat cursul? Odată cu nenumirea în sensul că Sevil Şaideh era un prim-ministru care ar fi adus multă stabilitate. Și era mai degrabă un tehnocrat, chiar dacă era în PSD, că nu era cunoscută ca un politician. Nu, deci ea, oricum a fost tehnocrat, aveam o relație foarte bună, dar nu numai cu mine. Bun, adică, și ce înseamnă că s-a schimbat în cursul? În sensul că ea ar fi gestionat
acel program de guvernare și sigur nu se ajungea la schimbări de guverne, pentru că... Bun, dar pe Grindeanu nu l-am numit, eu am înțeles că tot dumneavoastră l-ați numit. Să continui. Vă rog. Deci, nu s-ar fi ajuns în situația în care ea să fi fost, să fi putut fi păcălită, amețită, înfășurată de SPP sau de SRI sau de nu mai știu care și să nu se mai ocupe de program și să vadă alte lucruri în viitor, că vezi, Doamne, o să ia partidul și o să facă și o să dreagă. Am înțeles. Asta înseamnă că următorii prim-ministri au fost influențați din punctul ăsta de vedere. Și vreau înțeles. Să... Putem discuta despre... Vorbeam despre Sevil și Bun, am înțeles. Erau putea fi... Da, tu, că înainte asta, tot marea majoritate a PSD-știlor și noi ne-am... Eu bănesc că și mare... Eu nu sunt PSD-ist. Și dumneavoastră unde erați? De ce ați cedat? A fost momentul de inflexiune, momentul... Dumneavoastră, de ce n-ați propus suspendarea? Ce a fost atunci? Iertați-mă în capul noastră. Niciodată Călin Popescu Tăriceanu n-a fost de acord cu suspendare. Eu am avut în calcul... Deci a fost un moment atunci. A fost și atunci și a fost și mai târziu. Și nu... Doar PSD-ul nu avea majoritate. UDMR-ul nu vrea, adică excludea orice discuție despre suspendare. Și... ALDE nu... Da, recunoașteți că a fost și momentul în care dumneavoastră ați fost înfrânt și... Păi da, de acolo au urmat și altfel. Da. Dar ce puteam să fac? Am avut doar 48,5% scaune în Parlament. Dacă PMP-ul n-ar fi intrat, eu pornesc contra corect, PSD-ul ar fi avut peste 50% scaune în Parlament și atunci puteți. Nu mai putea repeta. Dumneavoastră spuneți că nu că n-ați vrut dumneavoastră, ci că nu puteați, că n-a vrut Tăriceanu. Da, bun, dar mai spus-o. Faptul că ați luat unul dintre cele mai mari scoruri la alegerile parlamentare, da? După 89 nu cred că a luat cineva, nu cred că PSD-ul a luat. Partid. Nu. Asta v-a dat încredere în ce avea să face sau v-a făcut mai degrabă arogant? Nu, arogant, nu, habar n-am, nu știu dacă am fost, că în general un arogant nu-și dă seama când e arogant. Eu nu-mi dau seama niciodată. Probabil că am făcut, adică nu, sigur am făcut greșeli. Dar ce nu... greșeli ați făcut, domnul Dragnea? Prima greșeală a fost numirea lui Sorin Grindeanu. De ce? Pentru că am făcut o numire... Pe repede înainte, grăbită și am făcut-o pe sentiment, ca să spun așa. Așa am făcut-o. E un băiat la care eu am ținut foarte mult și nu regret să spun asta, nu ascund asta, așa a fost. Și nu pentru că n-ar fi putut să crească, ci pentru că n-am crezut că se va lăsa păcălit de Helvig și de Pahonțu în asemenea hal. Și că se va rupe de guvernare. O altă greșeală pe care am făcut-o... Păi stați puțin, domnul Dragnea, că... Da. Politica românească a moștenit, cred că de la Băsescu încoace, această intervenție brutală a serviciilor secrete în viața politică. Da. În primele 10 minute, un sfert de oră, am vorbit despre Helvig, am vorbit despre Pahonțu, am vorbit despre Sie și așa mai departe. De unde până unde Grindeanu a fost abordat și a început să discute cu Pahonțu și cu Helvig, fiind prim-ministru desemnat de Partidul Social Democrat pe care îl conduceați. Repet, pentru cei care se uită, care câștigase cu un scor istoric, nemai întâlnit din decembrie 89 încoace. Nu am considerat nici atunci, nici acum, nici niciodată că o discuții cât de cât regulate între șefii serviciilor secrete și șeful guvernului sunt incorrecte. Eu le consider foarte utile dacă ele ar fi făcute din partea serviciilor așa cum scrie în Constituție și în legea lor de funcționare. Din păcate, ei consideră și abordează această comunicare având ca obiectiv final coordonarea primului ministru și controlul, asta, de fapt. Și prin asta controlul pe guvern. Ce s-a întâmplat cu Grindeanu? Mai explicit, vă rog. Eu, din ce am aflat de la domnul Ciolacu la vremea respectivă, eram în Buzău, cred, în Buzău sau Brăila, prin aprilie se inaugura deschiderea unei noi sonde de țiței. Scapă de numirea localității acum. Sorin, de o perioadă, era foarte greu abordabil și
nu știu, nu mai zâmbea, nu mai râdea, adică nu mai puteam să glumim și comunica tot timpul foarte... Dar răspundea la blocat. Telefon dacă îl sunați? Răspundea, nu. Asta n-a fost o problemă atunci. Și mi-a zis Ciolacu că i-a spus Sorin, că i-a spus Helvig, că eu i-am spus lui Helvig că vreau să schimb pe Grindeanu. Eu vă spun discuțiile de atunci, ele pot părea de grădiniță, dar din păcate s-au întâmplat și se întâmplă în continuare în România și asta e ceva foarte otrăvitor. Și l-am... Da, adică X îi spune... Este metoda securistă veche, dumneavoastră a studiat mai mult decât mulți din... Asta e credibil, ce spuneți. Și eu l-am luat la o discuție la guvern ulterior și am zis... Pe Sorin Grindeanu. Da, și am încercat să-l conving să nu se mai lase păcălit de astfel de discuții, zvonuri, păreri, pentru că nu-i face nimeni chestia asta că e drag de el, vor să-l rupă de partid, să-l rupă de mine și să preia controlul, că nu sunt mulțumiți cu scorul pe care îl aveam și cu programul pe care îl începusem și care a și dat rezultate într-un final. Din păcate, n-am reușit să-l conving, el având și o greșeală în spate pe care a făcut-o, eu consider greșeală, dar aia chiar nu era de iertat. El a fost undeva în 5-6 februarie, într-o sâmbătă, noi eram toată coaliția strânși în Băneasa și coaliția, dar rugasem și colegii de la UDMR care ne sprijineau în Parlament. Era Tăricianu, eram eu, Daniel Constantin, Hunor, Marian Neacșu, eram, stabilisem cu primul ministru să ne vedem la ora 12 la Băneasa. S-a făcut 12:30. Și el n-a mai venit. N-a mai venit. Am sunat-o pe Carmen Dan, ministrul interne, domnule, poate a reușit să afli de undeva, de la SRI, de la SPP, că omoare paznici. S-o fi întâmplat ceva cu el, deja eram îngrijorați. Mi-a zis doamna Carmen Dan că l-a sunat pe Pahonțu, care i-a răspuns foarte interesant, n-am cum să ui răspunsul ăsta, stați liniștiți că e întreg și e pe mâini bune. A, deci fusese capturat. Exact. El fiind atunci cu soția la Sibiu, la Iohannis acasă, la o masă de prânz. Asta e o știre. Am înțeles. E o informație. Da. Ce-a servit? Știți meniul de la Sibiu? No, interesant. Nu. Bun, și ce s-a întâmplat? În momentul ăla din momentul ăla Sorin s-a schimbat în profunzime. A venit de la acea întâlnire decis să-l schimbe pe Florin Iordache, așa a ajuns Dorel Toader, ministrul Justiției, și deja avea foarte multe rezerve în a discuta, în a comunica și cu mine, dar hai să zicem că pe doamne de mine avea așa o rezervă, dar cu prietenii dumneavoastră lui. Dumneavoastră ați luat vreodată masa la Sibiu cu președintele Iohannis? Nu. Dar la Cotroceni? Nu. Nu am luat niciodată masa cu Iohannis. Adică nici măcar nu știu. Bun, ce să nu uităm gusturi culinare. Domnule Cristoiu, tot ziceați că sunteți mâna a doua, dar văd că nici măcar pentru mâna a doua nu vă... Păi nu. Nu vă am rămas la... Sunteți numai la prima greșeală. Cu ocazia aceasta, dumneavoastră ați invocat un nume, Pahonțu, cred că și în timpul guvernării dumneavoastră a fost una din teme. Spuneți-mi și mie, care este posibilitatea șefului SPP de a face lucrurile, adică pe care... De a controla. De acord. Cum? Deci, păi nu, legal. Legal și ilegal. Spuneți-mi ce. Legal nu are posibilitatea. Cum? Practic. Dar, din păcate, în fapt, din momentul în care Coldea a fost scos la pensie, Pahonțu a preluat... E șeful SPP, domnul Dragnea. Vă rog. Puneți-mi Pahonțu a... Lăsați-l să... Vă rog. Da, nu, dar mă poate certa, numai că eu nu să continui... Da, să vă certe în pauzele publicitare. Ok. Deci a preluat rolul pe care l-avea Coldea în binom, între nou, în statul paralel, de care, în deep state, în această structură ocultă. El fiind cel care ducea și acum ordine, vezi, doamne, de la Iohannis. Nu știe nimeni dacă ce sunt ordine, de la Iohannis dacă sau dacă sunt, sunt de la el. Certe că le duce la, mă rog, în zona de justiție. De ce n-ați ieșit atunci să spuneți aceste lucruri? Spus, cum? Am spus de nu știu câte ori. Atunci ați amintit de vreo două numele lor. N-am spus cu subiect predicat, cum deci, spuneți acum. O formulă a puterii lui, am înțeles, este de logici.
Eu nu cred de aia că e așa de puternic. Eu vă spun că la ora asta, după Iohannis, Pahonțul e cel mai puternic. Deci un mijloc este acela de a vorbi în numele lui Iohannis. Iohannis știe că vorbește în numele lui? E foarte important. Cred că a aflat. Adică dacă nu știe chestia asta, înseamnă că este cel mai puțin informat președinte pe care l-a avut țara asta. Păi de ce Pahonțul și nu altul? Păi poate fi dus și niște... Păi, nu, el acolo. Am înțeles. E acolo și rețeaua oamenilor care apără demnitari este o rețea ca o rețea informativă. Rețeaua SPP constituie rețea informativă? Da, pentru că și-au făcut un sistem de, și de ascultare și de culegere de informații foarte puternic. În numele apărării. În numele apărării cui? Dumneavoastră, demnitarilor. Stai, eu nici n-am avut. Eu am refuzat. Demnitarilor. Bun, dar totuși vorbim de mii de angajați, vorbim de cheltuieli uriașe pentru SPP. Vorbim și de șoferi, pentru că sunt și șoferi implicați, nu numai oamenii care fac serviciu de pază. Dați-mi voie. Trecem după aceea la următoarea enigmă. Nu cam mai încoate. Păi nu, stați o secundă. Da, am înțeles. Domnul Cristoiu, trebuie să luăm o scurtă pauză și continuăm. Nu putem fără pauze. Bun, dar nici pauză. Avem și noi pauze. Nu așa cum doriți dumneavoastră. Exact, când vrea domnul, puteți să luăm pauză. Dați-mi voie. Nu, o secundă numai să nu uităm. Întrebarea e felul următor. Un om poate să aibă puteri să o influențeze ocult fiind un om luminat. De ce el e rău? Poate e bun, poate el vrea să facă bine României. Uite o întrebare. Răspuns după publicitate. Bun, am înțeles. Păi cum să fie rău că tocmai capturaseră primul ministru dat de PSD? Care... Poate voia să-l capturase în bine. Pentru binele României. Da, okay. Sensul... luăm o scurtă pauză și ne întoarcem imediat. Invitat Liviu Dragnea, 0747 800 800. Așteptăm și telefoanele voastre, de fapt mesajele voastre, pentru invitatul nostru din această seară, fie că e vorba de WhatsApp, Telegram sau Signal, sau, bineînțeles, și prin SMS. Ne dor de mesajele prin SMS, spuneam la 0747 800 800. Mâna întâi, Vioara întâi, Marele Geac. Am rămas la întrebările. Ceea ce face un om cu puterile astea este spre binele țării sau spre rău țării? Explicați. Poate vrea spre binele țării. Nu are cum să fie spre binele țării, domnul Vistoiu. Ei așa gândesc. Colda, de exemplu, așa gândea. Că el știe cel mai bine cine are dreptul de existență, cine are, nu are drept de existență sau de libertate, ce companie poate funcționa, ce companie nu trebuie funcționa. Și el știe mai bine, și având atât de multă putere, cum are acum Pahonțul și cum are și Iohannis, făcând lucruri știind că nu pot păți nimic, le vine probabil în minte, nu sunt psiholog, că ceea ce decid ei, din moment ce nimeni n-are curaj să-i contrazică, ăla e, aia e calea. N-are cum să fie bine pentru că este dincolo de limitele constituționale, dincolo de limitele legale. Ce poate să fie bine când Pahonțul îi spune lui Paul Stănescu undeva prin, că prin 2017 sau 2018, nu mai țin minte, și stai mai departe de Dragnea că în câteva luni îl luăm. De ce ați acceptat tot timpul aceste interferențe? Ca să nu le spun intervenții brutale, domnule Dragnea. Pentru că și înainte de a câștiga alegerile în 2016, ați fost în viața politică și știați că se întâmplă lucruri. Am văzut fotografii cu dumneavoastră, cu Coldea, cu Chioveș și la tot felul de întâlniri. Și știați că există statul ăsta paralel despre care vorbim. Și de ce n-a spus atunci că Florian Coldea face lucrurile astea, că cheamă pe unul și pe altul, că Pahonțul, care este șeful SPP, își permite să cheme un vicepreședinte de partid și să-i spună să stea departe de președintele partidului? Eu încă o dată vă spun că le-am zis, numai că în acel viscol informatic, mediatic din acea perioadă, ceea ce spuneam eu era total acoperit. Nu, și continui răspunsul domnului Cristoiu, nu poate să fie benefic. Nu pot gândi bine, nu pot gândi sănătos. În momentul în care tu crezi că poți să interferezi în justiție, să interferezi în anumite decizii, că trebuie să fie așa cum îți convinție, de ce-ți convinție, nu știu, politic, economic, financiar, cum poate să fie asta abordare corectă, nu mai vorbim de faptul că nu e legală sau constituțională. Și s-a creat această
mă rog, structură ocultă de care s-a tot vorbit și se vorbește în continuare, pentru că există. De ce credeți că este atâta scandal pe existența secției de investigare a... De ce n-ați destructurat-o în momentul în care USL a câștigat cu 70%? Erați la putere. Nu pot să dau singur eu răspunsul ăsta. Da, răspunsul eram unul din cei... în ceea ce vă privește. Era Victor Ponta, Crin Antonescu, Liviu Dragnea. Erau primii trei oameni, nu? Da. Cred că și motivul principal pentru care Crin a ieșit din USL a fost faptul că a conștientizat ceea ce a fost adevărat. Trădarea lui Victor Ponta sau... Nu trădare. Faptul că Victor, până la urmă, a cedat acestor presiuni din partea lui Maior și a lui Coldea de a nu întări relația cu Crin Antonescu, pe care se baza, de fapt, funcționarea USL-ului. N-am putut atunci, dacă mai țineți minte, nici să ducem la capăt referendumul pentru regionalizare, care mai, mă rog, mai cuprindea și alte lucruri de modificare a Constituției. N-am putut nici, începând cu 2017, pentru că am vorbit, mi-aduc aminte, cu Gabriel Vlase, nu era la SI atunci, și l-am rugat să discute cu cei din SI, cu cei din SRI, cu specialiști, cei din Parlament, și să vină cu un proiect de modificare a legii SRI-ului și a tuturor legilor pe securitate națională. Domnule Liviu Dragnea, nu s-a întâmplat. Eu știu foarte bine evenimentele. Sunt în presa asta din 89, aș putea spune, decembrie. Știu foarte bine din cine era formată USL-ul, din ce partide, cine erau cei trei care conlucrau. Ba chiar știu că Liviu Dragnea avea o prietenie cu totul specială cu Crin Antonescu. A fost de fiecare dată în Alexandria și așa mai departe. N-ai rost să spunem asta. Nu era suficient ca să discutați în partide, în cele două partide, adică PNL și PSD, ca să destructurați. Ori, după ce a venit USL-ul la putere, ne-am trezit că Chioveși era în continuare șef ADN-a și așa mai departe. Atunci s-a rupt orice fel de încredere între PNL și PSD cu numirea lui Chioveși. Păi nu erați în PSD? Unde erați? Ba da. Și n-ați putut face nimic sau ce? Eu pot să vă spun ce s-a întâmplat atunci. Ce s-a întâmplat? Doar să vă relatez, vă rog, acțiunile. În acea perioadă, din cât mi-aduc aminte, eu eram în guvern, eram pe același hol cu Ministerul Justiției, doamna Pivniceru fusese de mai multe ori la Bruxelles, avusese întâlniri cu Vivian Reding și convenise cu comisarul pe justiție care era atunci, care este procedura de selecție a propunerilor pentru șefii parchetelor, selecție care era în desfășurare pentru procurorul general, pentru procurorul șef de NA, pentru DICOT, urmând ca într-o săptămână, două, să îi transmită președintelui Băsescu, mă rog, întâi la CSM, propunerile. Într-o zi de luni, într-o seară de luni, aveam o mini-întâlnirea USL-ului la Crin în birou, la Senat. Era încă că vreo 10 ani. Era președintele Senatului, era președintele, da? Senatului și Victor stătea în stânga mea și scoate din buzunar o hârtie, mi-a dus să o citesc, mă rog, nu venea să cred, și l-am rugat să ne ridicăm de la masă și a mers undeva, într-un colț, în birou la Uriaș, al președintelui Senatului. Am trăit ce e cu asta, domnule, asta s-a negociat, Maior cu Băsescu, astea sunt pozițiile, zic, bun, da, eu nu pot să spun. Cum Maior cu Băsescu? Ceva. Maior și la SRI? Nu, sau ce? George Maior și Traian Băsescu. Au negociat asta? Da. Am înțeles. Adică Chioveși e șef la DNA, asta spunea. Da. Informația de pe hârtie, că nu, n-a spus. Trei lucruri, Chioveși și șef la DNA, Alina Bica, șef la DICOT și procuror general, scapă numele acum, era... Nu, Lanzer, nu. Nu. Care a fost și hăituit după aia de DNA. Și a, da, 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 cel de la Ploiești. Am înainte de Lanzer, da. Da, da, care și a fost dat... Cer scuze față de... Da, dacă nu, avem un lapsus, dar nu a avut, avea antemergători și l-a făcut pulbere presa. Da, și l-au dat jos, până la urmă, din funcția de procuror general. Poate ne spune cineva de legie. Și... Ne aducem m-a rugat să o sun pe doamna Pivniceru și să o rog să vină
la mine, la birou, la minister, ca să stăm de vorbă, de vorbă acolo. Am sunat-o, a venit doamna acolo, noi am plecat de la Senat, am trecut drumul, am mers la mine, la ministerul pe care îl conduceam. Doamna Pivniceru... Da, Tiberiu Nițu, mi-a trimis nevoie. Tiberiu Nițu, da. Ne-am întâlnit chiar în hol. Victor i-a arătat lista cu numele. Cred că nu e de acord să facă aceste numiri și că nu înțelege de ce face aceste propuneri și că ea își va da demisie. Ea nu poate să conceapă ca ea să facă acele propuneri pentru că sunt persoane care nu crede că au în viziunea dumneai capacitatea, calitățile pentru a conduce acele trei instituții. Demisie pe care și-a și înaintat-o, Victor preluând interimar portofoliul de la justiție și trimițând propunerile respective la CSM și Cotroceni. Asta a fost cu... așa s-au întâmplat lucrurile în legătură cu aceste numiri. A doua inimă aș deschide eu ostilitățile, ordonanța 13. Cred că a venit momentul să ne spuneți cine, ce, cum, de ce, pentru că de atunci a început nebunia. La două zile după ce, sau a doua zi, mă rog, a doua, a treia zi după ce s-a instalat guvernul, Grindeanu, am plecat mai mulți colegi la o vânătoare. Chiar atunci a început o ninsoare. Și am plecat în weekend la o vânătoare. Acolo, cred că în prima seară, da, cred că în prima seară, Marian Neașu și Marcel Ciolacu mi-au propus să discutăm cu Sorin Grindeanu să se adopte ordonanță pe amnistie de către guvern. Eu le-am zis un lucru foarte simplu. Eu n-am avut cu Sorin Grindeanu vreo înțelegere atunci când i-am spus că o să-l propun și o să-l susțin pentru prim-ministru. Nici n-am avut mari înțelegeri. Am zis doar că vreau să gestioneze programul și să avem o relație bună la partid. Și zic, nu pot să-i cer asta. Deci, despre amnistie, eu aș fi de acord să discutăm pentru că și acum consider că trebuie să facă o discuție pe tema asta, pentru că s-ar elimina mult puroi. Acum, da, e adevărat, atunci era vorba și de Liviu Dragnea. Însă, da, gata, eu m-am dus. Am fost la Rahova, deci s-a atins. Da, da, da. În sfârșit. Și povestiți. Deci, repet, stați că e vorba de o știre. Cei care au venit cu inițiativa, spuneți dumneavoastră, cu ideea, și Marcel Ciolacu. Da. Vorbiți cu ei înainte despre asta? Nu. Păi a zis că a venit cu ideea. Nu, nu. Bun. Nu vorbisem cu nimeni despre ideea de amnistie. Mă rog, luni, duminică seara ne-am întors la București, luni sau marți, cred că am avut o discuție cu Sorin și am zis, dom'le, uite, băieții ăștia au venit cu idee, eu n-am avut nicio discuție cu tine înainte să te condiționez pentru că așa ceva, nici nu pot să-ți forcez mâna acum. Doar spun ce am discutat, decizia e la tine, gândește-o bine. El mi-a zis, pe ca a doua zi, că el nu... Nu știu cum a zis. Nu ar vrea. Că nu ar vrea, ca cu mâna lui, să iasă nu mai știu ce personaj, sau să scape nu știu ce personaj politic. Nu mai țin minte la cine s-a referit. În regulă. E... Ulterior, peste câteva zile, ei... că în general se cam întâlneau ei trei și mai era și Ionel Arsene și veneau să discutăm în general pe la Parlament. Și am zis că vor să dea o ordonanță care să aducă în limitele constituționale prevederile neconstituționale din codurile penale, printre care inclusiv cea cu celebră cu abuz în serviciu, fiind declarată de curte neconstituțională, în opinia multora. Instanțele consideră că... Și nefiind cam pe nicăieri în Europa incriminat abuzul în serviciu, da? Asta e o altă discuție, da. În sfârșit. Și... au tot venit cu discuții pe tema asta și am zis, dom'le, nu știu, faceți-o, gândiți-o la guvern, nu trebuie să... dacă vă faceți voi, nu trebuie să implice nici Parlamentul, nici... Hai, Ministrul Justiției,
dacă ajungeți la o concluzie, luați-o și asumați-vă. Doar le-am spus atunci că dacă se va întâmpla asta, și cred că le e greu la toți să contrazică ce spun eu, cel care va fi vizat și răstignit și demonizat voi fi eu. Dar cum n-am dat înapoi de la nimic, nu dau nici înapoi de la asta, dacă totuși va avea un conținut care să fie cât de cât. Păi cred că ar fi trebuit să dați. Asta să se povestească. Și? Și s-a ajuns... A, o mică paranteză. Tot spectacolul cu Iohannis la guvern, cu doi elefanți prin cameră, a fost o prostie. El chiar credea că s-a dus acolo și a blocat adoptarea amnistiei. Nici vorbă ca în acea ședință de guvern să fie pe ordinea de zi sau măcar suplimentară. Nu a fost nimic, dar pentru spectacol. Și nu cred că a făcut-o conștient pentru spectacol. Așa i s-a spus, domne. Și de ce am aflat că așa i s-a spus? Pentru că fiecare instituție sunt oameni cu o relație foarte bună cu Serviciul Român de Informații și Iordache avea și proiect de ordonanță și de amnistie și de grațiere și de nu mai știu ce și au zis, domne, uite, ăsta se duce Iordache în buzunar, prin spate, o prostie. Am închis paranteza asta. Și au ieșit cu ordonanța respectivă. Eu stăteam atunci, eram cu Călin Popescu Tăricianu la Parlament și cu grupurile, și cu birourile permanente, că așteptam de dimineață, era să făcuse 7, să trimită Iohannis de la Cotroceni avizul CSAT-ului pe bugetele instituțiilor de forță ca să poată să adopte proiectul de buget în guvern. Și l-am sunat, cred că pe la 6:30 pe Sorin și am zis, domnule, două naibii, și mâine e o zi, nu mai pot să țin oamenii ăștia, faceți mâine ședință de guvern și adoptați proiectul de buget, că mâine poate că o să vă dea de la Cotroceni. În sfârșit, a ieșit ordonanța, eu am plecat acasă și eu și Călin Popescu Tăricea, am ajuns acasă, între timp a apărut informația, l-am sunat pe Sorin, s-a dus acasă, m-am dus și eu la el acasă, începuse deja să se discute despre 10 zile, 10 zile, 10 zile, domnule, ce e cu astea 10 zile? Nu e nimic, e o, nu știu, o informație eronată. În sfârșit. Hai că trebuia în 10 zile aia fost unul din mistere. Da. O ordonanță. Păi de ce nu a fost aplicabilă din momentul în care a fost publicată Monitor Oficial? Nu știu cine și de ce a trecut așa acolo. Eu n-am fost în guvern. De ce nu v-ați opus totuși la ordonanța 13? Pentru că era clar că vă viza și pe dumneavoastră. Sau altfel spus, erați în momentul în care s-ar fi pus... Deja eram țintă în piață. Cum? Păi nu, țintă după ce s-a dat ordonanța. Păi da, după ce s-a dat, dar... Se vorbea și înainte, deși înainte de a se da tocmai cu atât, mai mult că se vorbea înainte, da. Că ăla a fost începutul sfârșitului pentru tot ce a fost guvernarea și alegerile pe care le-a câștigat cu aproape 50%. Bun, Sorin Grindeanu era în momentul în care a fost ordonanța 13, era în perioada aceea în care vorbea, se ducea la Sibiu, nu, vorbea? Nu, la Sibiu a fost după. În ziua de sâmbătă, de după ziua de marți, când a fost după ziua. Și ca să continuați ceea ce a început să rămână înainte de publicitate, ați ajuns să schimbați pe Grindeanu, că nu se mai putea discuta cu el, care a fost, adică de ce ați ajuns până acolo? Mi-aduc aminte acea participare a lui Victor Ponta, s-a dus în guvern ca să-l salveze. Mă rog, da, sunt detalii. De ce l-a schimbat? Pentru că nu se mai... discuta cu el. Nu se mai putea discuta cu el în, nu știu, așa, în o discuție plină, nu știu. Firească. Firească. Tot timpul simțeai care ceva care e adevărat că ceva care era și care îl și chinuie. Adică asta m-a... Păi chinuia că nu e ușor să vorbești cu Helviș, cu Pahonțu și cu Nu spuneam numai cu Iohannis. Eu, spuneau prietenii lui de aceeași generație care erau... E adevărat că lipsea și foarte mult din guvern? E adevărat lucrul ăsta? Am auzit de multe ori spunându-se. Auzeam și eu atunci că... Ei, nu, dar știați că aveați oameni în guvern, în Palatul Victoria, nu era singur acolo. Da, auzeam, dar... Bun, de ce nu v-ați opus la ordonanța 13 când știați că sunteți vizat, domnule Dragnea? Nu mai puteam să mă opun. La vremea aia. Bun. Acea prevedere era, am aflat ulterior, foarte folositoare pentru mulți. E foarte interesant, ați
vorbind de Sorin Grindeanu, dar aș vrea să vă aduceți aminte că niciodată n-am dat înapoi și, în mod conștient, am încasat aproape singur tot. Ați încasat și ați intrat la pușcărie. Asta e viața. Asta era, până la urmă, asta a fost consecința. Vă rog. Vorbind de Sorin Grindeanu, aș sugera și vreau să discut un pic mai mult pe tema asta, că în post-decembrism avem situații din acestea de rupturi. Deci ruptura Ponta prin Antonescu, ruptura dumneavoastră Sorin Grindeanu. Dumneavoastră a spus că în jurul, că fiecare dintre, dacă sunteți dumneavoastră X și Y, fiecare e lucrat în așa fel încât el crede că ăla a zis ceva despre el, da. Cum are loc? La Grindeanu, adică cine sunt cei care sunt prieteni sau sunt de la servicii? Mi-e limpede acum, chiar a spus un lucru, nu v-ați dat seama. Asta explică foarte multe rupturi. Bă, cum de ăla care până atunci erau prieteni se rupă? Adică, cu alte cuvinte, e un proceder? Și acum e. Nu, da. Avem și exemplu. Care? Ăsta, Câțu cu Orban. Adică. Cum? În ce sens? Păi nu au fost prieteni și după aia s-au rupt. Păi și adică cum? Rețeta care este mijloacele? Aceeași. Care? Mijloacele sunt diferite. Adică în funcție de persoane. Da. La Sorin Grindeanu a lucrat foarte pervers Eduard Helvig. Și Pahunțul, dar și pe nu foarte mulți. Păi nu să credeți că el e plecat. Adică aici... Nu, dar nu am crezut că e plecat. Am înțeles. Domnul Cristu, eu până, foarte important până în ultimele minute din Comitetul Executiv Național, când PSD-ul a retras sprijinul politic, urmând după aia circul din guvern s-au blocat acolo, eu am oprit cexul și am ieșit afară cu el și cu încă vreo câțiva colegi. Dom'le, să încerc să-l fac să spună lucruri și să spună el cum am putea merge înainte. A fost imposibil să scoatem ceva de la el. Veneau miniștrii la mine la Parlament și îmi spuneau, dom'le, nu mai putem discuta cu el. Unul din ei era Tudose. Dar, mă rog, îl văd foarte viteaz și amenințător. Dar spune, dom'le, fă ceva că nu mai putem discuta cu omul. Adică, astea erau cuvintele. Am încercat orice a fost posibil. Am trecut peste chestia cu Sibiu, am trecut peste faptul că Helvir, repet, s-a dovedit că e un băiat la care îmi țin-o, pentru că și după ce a vorbit vrute și nevrute despre mine, l-am susținut, nu numai eu, dar l-am susținut la președinția Ancomului, o instituție totuși foarte puternică. Bun, stați un pic. Avem o ruptură faimoasă. Ludovic Orban, Iohannis, că au fost, erau suflet pereche. Categoric. Deci, noastră, e foarte interesant că mecanismul. Haideți dar de vă ce spun, cei doi nu se pot întâlni? Să vă spun ce am auzit eu despre speța Iohannis Orban. Da, ruptură, da. Ce am auzit eu? Vă rog. De la interesant. Un prieten, după ce am ieșit, care a auzit de la Orban. Dacă Orban s-a oprit unul la vreun din aia mințit, și eu vă mint aici în direct. Eu cred că nu. Da. Și a zis, domnule, după ce mi-am dat demisia după alegerile parlamentare, m-am făcut o masă într-o seară cu aproape toți miniștrii din cabinetul demisionar. Orban, care era premier demisionar. Și acolo am mai discutat și mă întrebau miniștrii, domnule, ce facem? Ce se întâmplă în continuare? Păi la partid rămân tot. Eu rămân la... O să merg la Camera Deputaților și premier m-am convenit cu Iohannis să fie Câțu. Păi și mai departe, în 2024, dumneavoastră, care ați fost prim-ministru și o să merg eu candidat din partea PNL-ului. Candidat la ce? La prezidenție. Asta spunea Orban. Da. Și ce? Mai țin exact minte, dacă a doua zi sau a treia zi l-a invitat Iohannis pe Orban să discute despre cum stă cu negocierile privind susținerea guvernului Câțu în Parlament. L-a informat, au discutat, au dat mâna și când s-a ridicat să plece și a zis, Ludovic, prezidențialele din 2024 sunt problema mea, nu a ta. N-ai ce să mai discuți despre asta. O dezvăluire excepțională. Zis, domne, dacă din momentul ăla, eu cu Iohannis n-am mai vorbit nici față în față, nici la telefon. Dar de ce credeți că l-a deranjat pe Iohannis? Pentru că eu... Și eu am aflat pentru că el voia să hotărească candidatul. Și acum, cred că vrea să hotărească candidatul. Să fie omul lui. Să fie omul lui. Asta se pare mai mult decât exagerat. Adică, din ce am avut precedenți până acum înainte de Iohannis, nimeni n-a vrut să lase și, adică să facă o dinastie, să lase și după el moștenire la lui
turnul, da, de la corect. Domnul Cristoiu, dacă îmi dați voie să fiu și o mână a doua, o dată și după aceea să fiți... Da, vă rog, vă rog. Hai să... Eu și după asta te las pe tine. Nu, nu, nu. La ora, în zilele acestea a apărut un persoană publică în discuție, în vizor, și care este domnul Dacian Cioloș. Dumneavoastră ne puteți lămuri, dar obiectiv. Ați lucrat, a fost 2016, erați șeful PSD. Cum de ați lucrat cu Dacian Cioloș? 2015-2016, până la legea din 2016. Da, cât a fost ea? Păi cu ajutorul Cioloș la 50%. Păi nu, nu. Să ne spuneți despre, eu nu știu. Nu, are cuvinte numai de bine, bănuiesc. Nu știu, părerea noastră, cum ați lucrat, e om serios... Dacă a fost în asta în MISA, nu, nu, acolo nu, să numai... nu fi rău. Cum adică? În MISA numai oameni serioși au fost, domnule. Spuneți-ne că ați lucrat cu el, nu avem până acum nicio dezvăluire despre cum a fost sprijinit, cum s-a lucrat de către PSD. Care păi nu cum a fost sprijinit, i-a sprijinit. Da, cum? Era guvern minoritar. Da, lăsăm. Deci, epic. Primul rând, nu am lucrat. Nu, da, l-a sprijinit. Cioloș, pentru... Da, am decis să... Deci asta de vorbă să cu votăm, el. Să votăm guvernul Cioloș, pentru că PSD-ul nu avea nicio șansă atunci să mai să, după să ceară guvernarea, pentru că atunci UNPR-ul a anunțat că va sprijini propunerea președintelui Iohannis, indiferent care va fi aia. Uh-huh. Înțelegeți? În, după această afirmație, PSD-ul nu mai aveam majoritate. Și atunci am zis, bun, sprijinim acest guvern, le-am dat acolo câteva teme pentru programul de guvernare, care au fost și preluate. Programul cu care veniseră era destul de subțire. Deci n-a avut să timp. Păi și căuta miniștrii pe ultima sută de metri. Cioloș nu este un om de cuvânt. Pozează într-un om de cuvânt, dar nu este un om de cuvânt, este oportunist. Mi-aduc aminte în 2015 sau 14, când au fost europarlamentare, în 14, nu? Europa. Alegeri europarlamentare. Da. În 2014. Undeva în... Cred că primăvara anului 2014 era comisar, a venit până la București și ne-am văzut, după ce am vorbit la telefon, la Ministerul Dezvoltării. Și domnule, am avut o discuție și cu Victor, dacă s-ar putea ca eu să fiu sprijinit în continuare de guvernul vostru ca și comisar european din partea României, ori tot pe agricultură, ori pe altceva, dezvoltare regională și așa mai departe. Din partea socialiștilor, seara, știu. Și am zis, frate, nu știu, dacă ai vorbit cu Victor, e în regulă. Știu, dar am vrut să vin să vorbesc și cu tine. Dacă e nevoie... Și de ce e jurat atât de tare PSD-ul? Că nu vrea să audă de PSD, domnul Dragnea. Pe ce e singur? Da, semnez o adeziune la PSD, dacă asta e o condiție. Asta e informație. Și zic, domnule, sigur că e o condiție. Adică nu cred că Victor, dacă va lua decizia asta, pentru că el va trebui să ia decizia. Dacă trebuia să prezine partea României, da. Ca să propună pe cineva acolo, trebuie să arate că e... Dar zic, asta discut-o cu el. Nu am discutat mai multe lucruri. Nu era decizia la mine atunci. Deci informația... Nici Victor nu... Domnul Dragnea a spus o informație care poate să o contrazică domnul Cioloș. Nu, nu, nu. N-am zis că el... Știm și noi câte ceva cum a vrut să ajungă din nou comisia. El era dispus, pentru că trebuia să fie din partea guvernului PSD, să semneze chiar o adeziune la PSD. Da, vrea să rămână în continuare. O știre, domnul. Să consemneze. Să consemneze legea. Domnul Cristoiu. Vă rog. Sunt mulți care probabil că vor contrazice ce spun. Nu, n-am criticat, am zis că e o știre, v-am atras atenția. Nu știu dacă din păcate... Nu mi-a dragea mie că am făcut o știre, n-ați înțeles. Da, vă rog. Știu, dar nu vreau să mă bag aici între mâna 1, mâna 2. Eu sunt mâna 3. Chestiune mâna 3. De variabil așa schimbă. Vorbiți despre Cioloș. Bun, despre Cioloș și atunci când a fost prim-ministru și l-a sprijinit domnul Dragnea. De ce spuneați că nu e de cuvânt? Stați că zi. Nu, pentru că aveau loc atunci întâlniri. Nu, cred că lunare, nu știu, poate lunare, poate la o lună și jumătate, între Cioloș, 2-3 din guvern, era de obicei, de fiecare dată era Vasile Dâncu, era vicepremier, și de la PSD, de la... La PSD participați dumneavoastră? Da. Și mai cine? Cele mai multe ori. Mai era Bădălău, mai era Marian Neacșu, mă rog, depinde ce teme...
aveam de discutat, și de la PNL. Mă rog, Blaga, cine mai era atunci? Nu mai știu cine era, șef la Boc sau nu mai știu cine era. Blaga, cât era, mai țin minte. Și mi-aduc aminte că el avea foarte multe scandaluri, în primul rând, cu PNL-ul, care în final și l-a și asumat. Le promitea tot felul de lucruri, doar că el nu înțelege macroeconomia, adică nu înțelege mecanismele economice, putințele economice și putințele financiare și mecanismele administrative, cum pot fi luate anumite decizii și alocate anumite sume. Și promitea, ca să se încheie o astfel de discuție, ulterior lucrurile nu se... Și relația cu PSD era una instituțională foarte bună. Instituțională nu foarte bună. A, instituțională. Destul de... Bun. Trebuie să ne oprim. După aceea vreau și eu să fiu mâna a treia, dacă v-am dat voie Marele Geac, dar trebuie să luăm publicitate. Publicitate și ne întoarcem imediat. Încerc să ies din această stare de mâna a doua, exact, în care m-a băgat Marele Geac, dânsul, câte lucrează în presă din când m-am nășteam, în 67, nu? Da, are 54 de ani, la anul face 55 de ani de presă, dar se vede asta, experiența, felul în care pune întrebările, mă rog, și eu am o altă întrebare. Să ne întoarcem în timp, atunci când USL a câștigat alegerile, și să-mi spună Liviu Dragnea de atunci 4-5 lucruri pe care le-ar schimba, le-ar face altfel până în zilele noastre. Nu neapărat că au fost greșeli, dar au fost neinspirate, au fost locuri că decizii pe care le-a luat în grabă sau nu s-a gândit suficient. Anumită, numirea lui Sorin Vinteanu, dar n-am mai la a doua. Hai să lăsăm să spună câteva. De la USL, din momentul 2012 până în zilele noastre, 2021. Adică în interval aproape de un deceniu. Un lucru pe care cred că puteam să-l fac mai intens decât l-am făcut, dar nu l-am făcut. Sau decizii pe care ar dori să le schimbe. Deciziile nu erau la mine. Acum vorbim acolo când erau. În 2015, da. Când erau, da. Că n-am putut să... sau n-am depus mai mult efort, mai multă putere de convingere să-l conving pe Crin să nu iasă din USL. Una dintre ele. Fiind de acord, eu necondamnându-l nici pe Crin, nici pe Victor cu ruperea USL-ului, ci au cedat amândoi, s-au lăsat manipulați de SRI. Aceeași tactică de care vorbeam mai devreme? Bineînțeles. Bineînțeles. Asta e... Cine anume? Cum? Aici a fost în special Maior. Nu neapărat Coldea, Maior, pentru că Maior se visa candidat la prezidențiale din partea PSD-ului, ceea ce în construcția politică a USL-ului nu era valabilă, această candidatură. Ulterior să vedea prim-ministru după ce Victor n-a fost de acord că el să fie candidat la prezidențiale, și ăsta a fost motivul principal pentru care s-a rupt USL-ul. Sau, mă rog, Maior a făcut orice pentru ca Crin să fie mereu alimentat cu informații despre faptul că PSD-ul nu-l susține, că Ponta nu-l susține, că, deci, după modelul Helvic Grindean. Atunci Eduard Helvic era, mă rog, numărul 2 în PNL, adică era foarte aproape de Crin. Era mâna dreaptă lui Crin, că era acolo la birou, da, exact, la reședinția Senatului, era în fiecare zi în antecameră. N-am cum să uit un lucru pe care l-am auzit, cred că de la Coldea, sau de la amândoi, la un moment dat, cum, mă rog, ziceau ei că ei erau tot timpul la curent în timp real, atâta timp cât omul lor, Helvic, era acolo. Că au mințit, că doar s-au lăudat, n-am de unde să știu, dar
Că ar fi parcă putut fi de atunci, ar fi putut fi de atunci cel care dă informație. Domnule Dragnea, eu fiind mâna a doua, trebuie să remarc că marea greșeală a politicienilor, dar și a dumneavoastră, a fost aceea de a tolera șefii serviciilor secrete să stea la masă cu oamenii în politici. Și nu neapărat că aveau o funcție instituțională, că pot avea loc și întâlniri de felul ăsta. Și asta ați făcut-o și dumneavoastră, asta a făcut-o și Victor Ponta, asta a făcut-o și Crin Antonescu. Ca să vorbim numai din 2004 încoace, nu știu, din epoca noastră, să știu mai puțin. De ce ați făcut asta? De ce ați simțit nevoia să vă întâlniți cu șefii serviciilor secrete? De ce v-ați întâlnit cu Coldea? De ce v-ați întâlnit cu Maior? De ce v-ați întâlnit cu Helvig și așa mai departe? La un moment dat am citit o dezvăluire a dumneavoastră cum că Eduard Helvig a venit și v-a adus mâncare. La un moment dat, un sufertaj de mâncare. Da. Adică asta arată și un fel de relație și un fel de a face politică. Din punctul meu de vedere, e ca și când între mine și Cristoiu ar veni, nu știu, unii care se ocupă cu ce să se ocupe domnul Cristoiu și să ne influențeze, să ne spună, să întâlnim cu ei. Cu catering-ul, poftim. Da. De ce ați acceptat asta? Și dacă nu credeți cumva că ăsta a fost răul politicii române. Și în plus de asta aș băga-o și pe Chioveși. Și după aia să ne spuneți câte întâlniri ați avut cu Chioveși și se tot vorbește de acea fotografie pe care Ion Cristoiu a văzut-o, în care Ghiță se întâlnea cu... Să ne spuneți dacă au avut loc aceste întâlniri și dacă nu credeți că ar fi bine atunci când se va putea odată pentru totdeauna de mâine să nu mai existe astfel de întâlniri între oameni politici și șefii serviciilor secrete. Gata? Nu, o să continui. Dar vreau să vorbim și despre partidul dumneavoastră, să nu rămână timp după emisiune. Da. Avem. Spun încă o dată, îmi asum absolut orice, adică nu resping, nu încerc să păcălesc pe cineva că n-am avut întâlniri. Nu. Întâlnirile în sine, ele în sine, între membrii ai guvernului și șef din serviciile secrete sunt benefice, ar fi benefice dacă s-ar limita doar la discuțiile care țin de o anumită protecție informatică a ministerului, de anumite decizii pe care trebuie să le ia ministrul și care ar fi bine să aibă o părere din punct de vedere corect, al securității ar fi altceva, naționale, da. Lucru care se și întâmplau, adică mă întâlneam și discutam despre lucrurile astea. La inițiativa lor, la inițiativa mea, vorbeam și doar la telefon, dar nu numai eu, Crin, Helvig, Ponta ne-am întâlnit, nu, s-au întâlnit toți. Și au fost la astfel de întâlniri la aceste, mă rog, la, vorbim aici de cei de la PNL, de cei de la PNL, toată lumea, da. Singura diferență nu e neapărat în avantajul meu. S-a dovedit că a fost în dezavantajul meu. Dintre mine și ceilalți este că eu am fost singurul care am început un proces, sau am încercat un proces de destructurare acestei structuri oculte, acestei legături între SRI și instituții din magistratură. Ați încercat crezând că vă salvați? Că nu se vă mai condamne? Nu, domnul Tucă. Asta a fost dată de Coldea și de alții ca să dinamiteze și să decredibilizeze acest demers. Domne, ăla d-aia vrea să facă, că vrea el să scape, deci nu e bine ce face, deci să rămână ăștia așa cum sunt. Nu. Și acum spun același lucru. Până câtă viață o avea, o să spun același lucru, pentru că am văzut cu ochii mei, am auzit cu urechile mele, am simțit ulterior care sunt urmările guraznice ale acestei colaborări și ale acestei concentrări într-o singură mână a unei puteri inimaginabilă de a distruge destine, de a distruge vieți, de a schimba cursul de dezvoltare a României, de a cădea guverne, de a schimba miniștrii, de a speria miniștrii. Această mână forte pe care a avut-o Coldea și pe care o are acum Pahonțul, începând cu primăvara lui 2017, când Coldea a fost scos la pensie. Asta este cea mai mare, cea mai mare problemă pe care o are România. Motivația pentru care eu am început și susțin și acum și susțin mereu că este nevoie
de un moment zero compus din doi piloni, și anume amnistia penală și amnistia fiscală. Dacă se întâmplă astea două lucruri, România se relansează. Pentru că în momentul ăla nu mai sunt oameni speriați, șantajabili, șantajați, înfricoșați de dosarele pe care le arată lor unii sau alții, pe care ei știu că le au, cum să spun, cu conținut sau fără, cu probe sau fără, dar le e groază. În momentul în care se dă un delete, adică să șterg toate aceste mijloace de șantaj, atunci putem spera că oamenii politici prin mai mult curaj și atunci gândesc cu mintea lor, nu gândesc cu butoanele pe care le au în spate. De asemenea, amnistia fiscală, să putem da șansa și firmelor românești să scape de această nenorocire de hăituială penală, civilă împotriva lor, care duce și la pușcării pentru patroni și care duce și la faliment de firme. Am încercat. N-am reușit. Vorbim de oameni care sunt luați. Păi am avut propuneri și am susținut președinți la comisiile de control SRI. A ținut cam o lună, două, trei. Unde era unul la PSD care dădea mâna cu... A plecat până la pământ cu Maier. L-am schimbat pe o mediocritate absolută care v-a condus și v-a băgat în pușcării l-am pe voi schimbat, și alți oameni politici. L-am schimbat pe Georgian Pop. Noi, atunci. Da. Georgian, despre da. Georgian Pop era vorba. A ajuns și Claudiu Manta. Au fost astfel de întâlniri despre care vorbeam? Păi nu mă aduceți la Claudiu, pentru că ați fost și nașul lui, nu? Parcă la... Nu. N-ați fost sau urma să fie ei nașii, mă rog. Ar fi fost dacă ar fi fost. Au fost astfel de întâlniri de care vă aminteam, cu Codruța Chioveși și cu Sebastian Ghiță și așa mai departe? Acea fotografie... Mă rog, despre care s-a vorbit atât timp. Și care nu are nicio relevanță din punctul meu de vedere față de grozăviile care s-au întâmplat și care se întâmplă. A fost făcută era la... o probă de asta, se a insistat foarte mult. Altfel sunt de acord că au fost atât de mult întâlniri că n-avea nicio importanță. A fost la o zi de 1 decembrie, după fiecare zi de 1 decembrie fiind foarte frig, cei de la serie invitau pe toate personalitățile, vezi, doamne oficială care erau acolo pe tribună, să vină la o țuică fiartă, la o fasole, la... că era la doi pași până la urmă situată și aia și să stătea până târziu. Și acolo erau și de la Înalta Curte și de la Parchetul General și de la DNA și de la toate partidele, de la SIE, de la MIE, de la ție, de la Săriei, că erau ei acolo. Nu se discuta nimic, erau gălăgie și toată lumea discuta cu toată lumea. Să... Nu, aia este o fotografie care nu spune nimic. A, nu, era scoasă din context. S-a înțeles că e fotografia dânsul. Nu era vorba de fotografia. A, nu, eu vorbeam de întâlniri de la particulare la care participau Laura Codruța Chioveși și așa cum a fost, fost. Sufrageria la Oprea. Nu, n-a fost nici în sufrageria lui. Știu că n-a fost acolo. La... Dumneavoastră stați. Am reușit, ceva am reușit în această emisiune. Ne-a spus una din căile. Eu răspund la orice, ține doar de dumneavoastră, să-mi puneți întrebările. Păi nu. Potrivit. Reamintesc, nu a spus că o soluție de influență. Nu. Deci, cea mai mare întrebare este că și dumneavoastră și mai multă lume, și eu, de exemplu, și Marius, spun că suspectăm această influență, să spunem, a serviciilor. Numai că n-a făcut nimeni până acum și hai să începem cu dumneavoastră. Cum? Deci un mijloc, spuneți dumneavoastră, este faptul că ele, oamenii politici sunt șantajați de acord cu dosarele. Nu cumva și oamenii politici sunt încântați că serviciile acordă atenție, adică dumneavoastră nu aveți chiar nicio răspundere. De ce dumneavoastră nu vă puteți toți, vă plângeți că ei influențează, dar dumneavoastră de ce nu îi opriți? Spuneți-mi mijloacele. Cum spuneți dumneavoastră, vă referiți la oamenii politici. La politicieni, păi dumneavoastră, da. Că nu, și alții sunt conștienți de asta, că e influență. Da. Deci, aș vrea totuși să răspund puțin mai... Da. Să vedem mijloacele. Puțin mai amplu. Da. Adică totuși să vedem pădurea. Stăm doar pe copaci. Din ceea ce... Am tot cules ca informații în anii de dinainte de Rahova, în timpul șederii la Rahova. Și acolo am primit multe informații. Și ulterior, convingerile mele sunt următoarele. În primul rând că România este
un stat test, o țară test, în care se fac teste. Pe de o parte, pe de altă parte, o țară în care s-a stabilit că nivelul, potențialul de dezvoltare pe care mai are România n-are voie să fie umplut de firmele române și de companiile străine. Eu nu condamn nicio companie străină, niciun alt guvern. Și am zis, domnule, cum putem să facem acest lucru? Păi să avem niște instrumente prin care companiile noastre, că noi vorbim aici de interese economice și militare, să facem în așa fel încât companiile noastre să intre pe piață și domeniul în care intră încet, încet să fie curățat. Adică să ei se facă liber. Și înseamnă oameni care merg la pușcărie, firme care se închid, începând de la firmele mari și se continuă. În opinia mea, în 5-6, alții zic 7-8 ani de zile, se dorește ca în România să nu mai existe vreo firmă cu capital românesc. Uitați-vă pe modul cum a evoluat comerțul. Adică investițiile străine atât de adulate în comerț. Au început magazinele mari, hipermarketurile, da, pe lângă orașele mari, după care au început la orașele medii, orașele mici, reședințe de județ și acum sunt și la sate. S-au extins deja și în cartiere, inclusiv în închisori, că și acolo erau niște magazine ale unor amărâți români și aici să vindem și acolo. Deci pe modelul din comerț vor să meargă pe toate modelele. Și atunci, care să fie instrumentele prin care poți să faci acest lucru? Prin justiție. Da? Susținută foarte serios de o campanie bine finanțată și profesionist realizată de demonizarea uneia altuia și de manipularea opiniei publice și de arătat mereu alte teme, vezi, Doamne, importante pentru a acoperi, de fapt, care sunt țintele. De ce nu fac oameni? Dacă oamenii politici, în primul rând, piesă la putere, nu există, ați avut majoritate zdrobitoare. Da, nu a fost deloc zdrobitoare, a fost 41,5% din cauza oamenilor care trebuiau să facă lucruri. Da. Și acum vreau să dau răspuns unor oameni care mi-au trimis scrisori, care mi-au trimis paia mesaje, care îl spunea unor prieteni care mă întrebau de ce n-ai dat aia, de ce n-ai dat aia. Oameni buni, eu nu eram nici premier, nici ministru. Orice ordonanță care putea fi dată trebuia să fie elaborată și adoptată de către guvern, nu de către mine. Iar nu, dar ordonanța 13 s-a dat, așa se putea da orice ordonanță. Aia cu 10 zile. În Parlament avem 48,5% din care s-a început să se tot scadă ulterior. Că s-a mai plecat la Pro-România, mai erau unii gen Georgian Pop care dacă mai primeau un ordin lipseau sau votau altfel și încet, încet toate legile importante pe acest obiectiv de destructurare a acestui sistem au fost omorât. Singura șansă pe care mi-am dat-o și m-am zis, domnule, măcar să duc la capăt tot ce ține de programul de guvernare pe partea. După ordonanța 13 nu mai putea să dați nicio lege în direcția asta. Asta era foarte clar. Într-un minut, îmi spuneți alte lucruri, dacă ne-am întoarce în timp, pe care le-a schimba. V-ați referit la USL, nu l-aș fi lăsat pe Crin să plece și așa mai departe. Sau l-aș fi numit, de lucruri exemplu, când aveați putere. N-aș fi pus-o pe Viorica Dăncilă, aș fi pus-o pe care mi-am dat. Bun. De exemplu. De ce? Este o femeie. Și pe Tudose? Cred că cu Tudose făceam aceeași greșeală. Dar la Viorica Dăncilă m-am lăsat influențat aiurea. Dar la Ana Birchel, de ce a spus-o la justiție? Păi da, era singura care avea, în afară de Carmen Dan, pe care Viorica Dăncilă nu o suporta, era singura care avea pregătire juridică. Asta a fost explicația. A numit-o premierul. Bun. Credeți că în 2014, dacă îl numeați pe domnul Klaus Iohannis, că aici avem o mare enigmă, ia dezlegați. Dacă îl numea la intern. Nu se rupea USL-ul. Păi nu, și care a fost acolo? N-am înțeles nimic din toate alea. I-a apărut că aveți, doamne, o ambiție din partea lui Victor de a nu fi de acord. Da. Eu bănuiesc, nu sunt foarte sigur, bănuiesc că și Victor a fost otrăvit atunci de tot de major
să nu accepte chestia cu Iohannis la intern. Bun, și acum întrebarea că... Deci dacă mă întrebați, dacă l-ar fi pus la interne, s-ar fi păstrat USL-ul, răspunsul este Marius, da. Marius, tu că îl știe mai bine pe domnul Iohannis, eu nu știu. Spuneți-mi ceva despre omul ăsta. Nu știu absolut deloc. Ați lucrat cu el. A apărut brusc în februarie 2013, prin vicepreședinte, la PNL. Nu v-ați întrebat? Păi și după păi, ce trebuie să fac păi eu? Nu întrebați, că îl știți. E... Domnul, stați că nu știu prieteni. Ca om, nu. Cu... Stai de vorbă că eu pot avea încredere în el, fă mare stucă. Niciodată. De ce? Pentru că Klaus Iohannis nu poate avea o discuție de negociere, să zicem, sau de înțelegere. Dom'le, uite, ne-am întâlnit toți trei și, uite, facem următoarea emisiune și eu aș vrea să-mi puneți întrebările astea. Dom'le, domne, nu. Și până la urmă ne despărțim, nu știu, ori ca în tren, ori poate am stabilit ceva. Da, am stabilit ceva. Măcar am discutat. Iohannis vine și spune, eu vreau chestia asta. Cum adică? Păi cum auziți? Adică vreau asta, asta și asta. Nu că, uite, aș vrea să... Deci vreau să se întâmple asta. Adică... Asta este, după părerea mea, cea mare problema lui și care îl va distruge. Asta îl va distruge. Pentru că el nu dă voie nimănui să îi se opună sau să refuze sau să nu facă ceva. Și sunt lucruri pe care le pot face, inclusiv dulăii pe care îi are în frunte cu Pahunțul, dar lucruri pe care nici măcar ăștia nu le pot face. Aveți o chestiune personală cu Pahunțul? Nu, domnule, mi se pare... Un personaj foarte toxic pentru viața... Dar vă referiți deseori. Ați aflat informații legate de felul în care a acționat într-un fel sau altul împotriva dumneavoastră? Dar nu neapărat. Împotriva, pentru că eu eram, să spun, adversarul numărul unu atunci. După care i-a luat pe ceilalți. Pe care i-am fășurat așa și spuneați un lucru foarte important. Da, majoritatea se gudură. Am fost băgat în seamă de serii, de sunt protejat. Deci, până la urmă, clasa politică e fascinată de serii. Dom'le, sunt mulți care intră în capcana asta. Uh-huh. Sunt mulți care intră în capcana asta, ei o fac deliberat. Dom'le, ești frumos, ai viitor. Da, știm ceva, avem o notă. Da. Stați că ne întoarcem la Klaus Iohannis, deja mai ne liniștește. După o scurtă pauză ne întoarcem la Klaus Iohannis. Pauză, și domnule, acum când eram și la actualitate. Dar nu se mai satură de bani, domnule. Trebuie să ne spun. Nu se mai satură de bani cu publicitate. Vorbim despre partidul ăla. Trebuie să ne spun, exact. Trebuie să ne spună ceva și despre partidul. Da, dar Iohannis. Alianța pentru Patrie, ne întoarcem la Iohannis, dar după aceea câteva lucruri care țin de partid, când va fi, când, dacă va participa la alegeri și așa mai departe. Când se va alege conducerea acestui partid. O scurtă pauză și ne întoarcem. Da, mai avem ultima parte a emisiunii. Marele Jack, așa a zis, amâna doua, care de fapt a fost garantit. Păi nu, rămâneți-ne la personajul așa, care personajul pe mine mă preocupă. Klaus Werner Iohannis. Deci a spus deja știre că Klaus Iohannis cere la toți. Nu se bine, poate când a fost primarul de, premierul la Grisco, n-a mai cerut, nu, că era altul. Nu, nu, fără ironie. De când e președinte, nu? Nu în sensul că cere, dăm ceva. Nu, adică nu are dialog. Dispune. Bun. Vreau să se întâmple aia. Am ajunge la cea mai enigmă. Îl iubește pe Câțu, nu înțeleg de ce merge cu el până în pânzile albe. Explicați-mi psihologicește. Nu psiholog. Nu. Eu vă spun așa, ca la Telorman. Așa a apucat. Cum? Da. Așa a apucat Telorman. Și așa a apucat și merge până la capăt. Nu de înapoi? Nu. Nu cred. Ce? Credeți că îl va propune din nou prim-ministru? Eu cred că da. Și la ce se va ajunge? Nu de înapoi. Cine va vota pe Câțu? Atunci o să vedem. USR, credeți că va mai fi în guvern? Nu. De ce îl deranjează USR? Ochii de-a lor. Pentru că a îndrăznit să se gândească să pună acolo niște procurori care să facă ceva împotriva lui. Dar nu era așa pericol. Stați. Nu era atât de mare. Înțeleg că e vanitos. Domnule, Maharajahu, n-ați înțeles? I-a ieșit din vorbă? Eu vă respect. La revedere. Pe dumneavoastră și nu-l cunosc. Da, nu am venit la emisiunea asta. Păi să-l foarte... caracterizați pe Iohannis. Păi este președintele României. Nu e domnule așa de important. Păi stați, a stat de vorbă, îl cunoașteți, noi nu. Știu, dar... Credeți că se va ajunge la suspendarea lui Iohannis? Dacă nu înțelege ce consecință are încăpățânarea lui, păi riscul e foarte mare. Păi el deja a creat o majoritate care i-a dat guvernul jos.
dacă îi ține pe ăștia în continuare împreună, îl suspendă. Și dacă ajung la suspendare, bun, dar PSD-ul n-ar putea. Păi nu, spuneați mai devreme că USR nu se mai întoarce la guvernare. Adică și după ce va, o să cadă guvernul Cioloș, USR, așa zisul guvern, nu se va reface coaliția. Nu vor guverna împreună. Credeți? Adică cât de elastici să aibă obrajii după ce și-au dat cu tot ce își puteau da în cap și unii și alții, cum să zici că te mai așezi la masă ca să ce? Fiecare având niște condiții imposibil de acceptat de ceilalți. Acum nu știu. Gata, noi am înțeles, eu am terminat. Deci nu este limpede. Nu, emisiunea continuă. Nu, nu, ai explicat vremurile de acum. Claus Iohannis nu dă înapoi. Punct, am terminat. Eu așa cred. Bun. Că nu dă înapoi. Păi dacă ziceți că... Da. Domnule Dragnea. Niciodată n-a dat înapoi de la nimic. Da, n-a dat, așa e. Hai să vorbim un pic despre ce înseamnă acest partid, Partidul Alianța pentru Patrie. Mai avem 10 august unde este specialist. Partidul. Domnul Cristoiu vrea să vă întrebe. Vreau să vă întreb și de oameni cu care ați lucrat, care au fost prim-ministri și după aceea ați rupt relația asta. Aveți răbdare un pic. Nu. E vorba de Tudose, e vorba de Gabi Firea, cu care aveți o relație. A fost candidatul PSD, propus de dumneavoastră, din câte mi-aduc, la Primăria Capitalei. S-au susținut în orice caz. Vreau să vă întreb partidul. În ce moment se află Partidul Alianța pentru Patrie? Alianța pentru Patrie se află într-un moment foarte bun. Păi am auzit că nu e înregistrat. Nici n-a apucat să spună. Păi tocmai de aia, ca să-l supăr. E înregistrat sau nu? Este înregistrat, cred că din decembrie sau ianuarie. Deja. Cineva a căutat și a zis că nu e înregistrat. Spuneți-ne unde. Hotărâre judecătorească. Da, bun. E o știre. Păi nu, este. Într-adevăr, din momentul în care s-a anunțat, când am făcut eu publică, există acest partid, acum o lună, au început înscrierile pe site. Sigur că a fost o întreagă luptă de câteva zile cu furat parola, spar parola de nu știu câte ori. În sfârșit, acum este pe un server în altă țară. Au reușit să găsească cei de la partidul, filmuliță sau, mă rog, niște oameni serioși care au fost de acord să facă un soft mai puternic, mai în sfârșit. Vorbeam cu Codrin înainte de emisiunea asta, cu Codrin Ștefănescu, și în afară de două județe, respectiv Călăraș și Harghita, în rest, în toate județele s-au constituit grupuri de inițiativă și au început să se organizeze cu sedii și sunt deja în cea mai mare parte din localități. Înscrierile continuă și trebuie să recunosc că e un ritm de înscriere mai mare decât eu mă așteptam. Este o dorință foarte mare. Este un partid care suveranist, un partid național, un partid care se sprijină puternic pe valorile tradiționale, pe cultură, religie, pe familie. Și Aurul face tot asta. Mergeți cam pe același culori, nu? Eu nu am mai spus că am fost întrebat. Nu vorbesc despre acest partid pentru că încă nu îmi dau seama ce face și nu cunosc deocamdată despre acest partid. Asta înțelegeți numai fan. Nu conduceți partidul. O să pățiți ca la Grindeanu. O să faceți știu, partidul și la un moment dat... Încă nu știe dacă eu am voie și ce am voie în politică. Înțeleg. Și parcă nu le-aș da așa gratuit să vină să mă ia de aici din studio. Sunteți un susținător. Atâta. Nu, e un nu mai susținător. Nu e un om care lucrează, care pune umărul. Lucrez acum pentru programul lor de guvernare, pentru manifestul politic. De punct de vedere statutar nu deci, aveți. Și vreau domnul să Cristo, spun e partidul lui Dragnea, de fapt. Asta este sintagma pe care putem să spunem. Numai că nu este statuar ca președinte al partidului. Vă rog. Deci, opinia mea foarte bine conturată, începând cu 2016, a fost că această așa zisă dispută politică în lume, în general, între stânga și dreapta, este de fapt o minciună. Și eu văd, și așa am și construit programul în 2016 și la fel îl fac și acum, că trebuie să înțelegem că disputa este între globalism și suveranism. Adică între a fi slugă și a fi stăpân la tine țară. Ca să o spun foarte, foarte tranșant. Și programul de guvernare al acestui partid va fi asemănător cu programul pe care l-am prezentat atunci și l-am implementat ulterior, dar cu o componentă națională și cu o componentă românească mult mai pronunțată. Mult mai pronunțată pentru că și situația este mult mai grea acum în România față de ce era înainte. Sunt mulți oameni
cu de toți oamenii au valoare, dar sunt oameni cu pregătire, medici, profesori universitari, ingineri, avocați, foști magistrați care s-au înscris în partid și încet, încet o să începem să promovăm online, pentru că la televiziuni, la două televiziuni avem blocaj, adică eu personal am blocaj, nu m-am voie să apar acolo, să promovăm pe domenii programul de guvernare, ele să fie gestionate pe o platformă online de către fiecare... Domnul Dragnea, stați că România este membra Uniunii Europene. Cum vede partidul dumneavoastră relația noastră cu Uniunea Europeană? Foarte bine. Spuneți-o, nu foarte așa? Bine. Cum? Eu o văd așa. Așa cum francezul, membru nu e, face orice este posibil pentru ca țării lui să-i fie bine. La fel face cum, Orban în Ungaria. La fel cum neamțul, spaniolul, belgianul, olandezul, italianul, Orban, cehul, polonezul, domne, vreau să fim la fel de patrioți și de suveraniști ca ăia. Așa cum ăia sunt în UE, dar fac orice pentru siguranța alimentară a populației lor, pentru protecția producătorilor autohtoni, pentru protecția capitalului autohton, pentru protecția firmelor autohtone, a infrastructurii, a dezvoltării, a educației, a sănătății, a resurselor, așa vreau să facem și noi în România. Nu mai mult decât aia, dar nici mai puțin. Vreau să fim în continuare în UE pentru că avem avantaje foarte mari, putem avea avantaje foarte mari, dar nu, adică relația de colaborantă să fie o relație de zlugărnicie. Și problema nu o reprezintă nici multinaționale, nu o reprezintă nici ambasadele. Ci faptul că ăștia trădători și lași spun, domne, ce ați cerut? A cerut lista asta, da, vă dăm și mai mult. Doar să țineți cont că suntem și noi pe aici. Păi ăia sunt de vină care cer sau sunt de vină cei care dau din țara asta fără noi, mă? Adică și unul din obiective este să punem rânduială în toate aceste lucruri. Și PSD-ul a dat, în egală măsură. Toată simpatia. Ați avut acest program și înainte și ați ajuns la pușcărie. Și de ce? De ce am ajuns? Păi de ce ați greșit? De ce nu ați făcut România să fie independent? Cum de ați ajuns? Unde ați greșit? Păi nu mai eram. Păi am vorbit despre sistem și așa mai departe. Păi ce, decid eu? Am decis eu să mă duc? Nu, păi, am fost conștient că merg... Dar eu vreau să vă spun... Păi v-au îngenuncheat? Hai să vă spun câte... Domnule, dacă vă îngenuncheam... Nu m-au îngenuncheat, domnule, dacă mă îngenuncheau, nu ajungeam acolo. Aha. Nu ajungeam acolo. Dacă mi-era teamă, nu ajungeam acolo. Eram bine mersi. Păi să luăm așa, România, sau mă rog, ce-ar fi câștigat alții? Vreo 50 de miliarde de dolari în plus de la gazele din Marea Neagră. Și toate gazele de acolo, vândute afară, nu pe piața din România. Miliarde pierdute, ar fi fost pierdute pe plafonarea prețului la energie. Da? De ce au desființat ordonanța 114 prin care eu plafonasem eu? Plafonează acum. Prețurile la energie. De ce? Pentru ca să se distrugă și economia, și industria, și agricultura, și consumatorii. Veți participa în 2024 sau când vor fi alegerile, dacă vor fi la termen sau anticipate Alianța cu partidul? Alianța pentru Pație va participa. În momentul în care veți ști că puteți să fiți președintele partidului, veți face un congres în sensul acesta? N-are legătură cu asta, dacă eu voi putea să fiu sau nu. Eu cred că undeva în decembrie sau ianuarie, anul acesta, Alianța pentru Patrie, da, trebuie să facă un congres, pentru că până atunci se, nu numai se constituie, se și așează toate... Anticipatele nu vă convin. Pentru Alianța pentru Patrie, ba da, dar ar fi prost pentru țară, pentru APP ar fi bine. Dar e prost pentru țară, nu putem judeca așa. Domnul, noi suntem aici, deci aici suntem la marginea mesei. Eu cred că oamenii ăștia nu înțeleg ce fac ei. Le mai scrie cât un consilier de imagine, o postare pe Facebook, când unul, când altul. Ei nu înțeleg unde sunt. Că am uitat. Aveți răbdare. De câte ori ați fost la ambasada Americii chemat de ambasadorul Statelor Unite, Liviu Dragnea? Am fost la reședința. La reședință? De ce v-ați dus? De două ori. Cum? Ce v-ați dus? Domnule, invitați la micul dejun. O invitație la micul dejun. Ultima întâlnire cu... Stați puțin. Ultima, adică dați cu piatra, dar lăsați-mă să pui și un pansament la cap. La ultima întâlnire n-a fost foarte frumoasă. Plăcută. Plăcută, în schimb,
ultima întâlnire de la mine din birou. De ce plăcută? Nu v-a dat ouă? Pe tema... De ce să n-a fost plăcută? Pe tema... Pe tema da, nu, gazelor, nu puteți aici. Gazelor mână, mână din întâi. Marea Neagră a fost foarte urâtă. Păi stați puțin, că aici e o mare dezvăluire. Deci v-a chemat să vă spună ce? Că trebuie dată o lege în legătură cu... Legea era dată. Da. Dar trebuia într-un anumit fel. Ieșise din Senat în genunchi, adică v-am spus, România lua aproape nimic. Și ce v-a spus ambasadorul, domnule? Ambasadorul a spus că pentru Statele Unite și pentru Guvernul Statelor Unite este important ca legea să fie aprobată cum a ieșit de la Senat și că și pentru România strategic e foarte important. Și eu am pus doar două întrebări. Unde este importanța strategică pentru România că noi încă suntem dependenți de gazul rusesc într-o proporție de 13-14% anual, dar dacă am luat din Marea Neagră, am devenit independenți energetic, în condițiile în care voi îmi spuneți prin legea asta ca tot gazul din România să iasă din România să vândă în Ungaria, Austria. Adică nu rămânea o moleculă de gaz în România și ca și bani foarte puțin față de 50-50% cât trebuia să fie între statul român și cei care exploatau gazele de acolo. Și am zis că trebuie să înțeleg că pentru România este important să fie așa și pentru relația strategică dintre Statele Unite și România. A încercat să-i forțeze mâna, să spună. Ceea ce nu s-a întâmplat. Și lângă mine a fost Iulian Neancu în permanență, un om pe care l-am admirat și l-am admirat și pe care l-au scos PSD-ul acum. Domnule Dragnea, asta e vorba de obiceiurile vechi românești. Pentru că politicianul român a fost chemat și i s-a dat ordine, fie că e vorba de ambasada Statelor Unite, dar nu numai de ambasada Statelor Unite, politicianul român a făcut parte din această cârdășie sau a fost chemat la serviciile de informații și a participat la tot felul de întâlniri care n-au nicio legătură cu politica și de aici nu vă reproșeam. Făceam o constatare. Cum să reproșați mie care am fost în... scandal permanent cu ambasada. Mă întorc la lucrurile pe care le-a schimbat. Dacă ar fi încă o dată să faceți două evenimente importante din istoria României, apropo de enigme, dacă ați putea să vă întoarceți în timp, ați mai da ordonanța 13, prima întrebare, și a doua, dacă ați mai face așa cum ați făcut referendumul pentru familie. Nici una, nici alta. De ce? Nu au fost făcute. Asta e un răspuns. Nu, nu. Nu au fost făcute de mine. Despre ordonanța 13 am spus mai devreme. Luați apă ca să să mai aibă și domnul. Am avut apă aici, dar am spus să o dau jos după masă. Păi nu vreți să facem reclamă gratuită. Am văzut, am văzut. Am să vă dau un ceai scump, dar ați refuzat, nu știu, probabil că aveți... Păi eu am încredere în ceaiul ăsta, am luat apă. Și la... Și la roman se spunea am să nu mănânci... Am ajuns până a treia la emisiunea asta, domnul Cristoiu, totuși. Cum? În ciuperci, să nu aveți încredere, spunea Claudiu că a fost împăratul român, că a fost otrăvit cu ciuperci. A grijă nu la ceai, la ciuperci. În ciuperci, eu am încredere în ciuperci, dar nu le-a cumpărat. Hai să continuăm. Cât mai avem păi de care era tema? Nu lăsați să răspundă. Erau două întrebări. Deci ordonanța 13 și referendumul pentru familie. De ce nu le-ați mai face? Dar nu am spus că nu le-aș mai face, doar că referendumul pentru familie, eu n-am avut ce să-i fac. Pentru că în acea nebunie mediatică și de manipulare, dar nu l-am făcut noi. Puteți să reproduceți întrebarea care se punea la referendum pentru familie? Domnul, nu l-am făcut noi. Problema este așa. Și la domnul Marius Tucă, zis mâna întâi la emisiune. Așa zis mâna întâi la Cristoie. Așa zis mâna întâi la emisiunea asta, care de fapt e a domnului. Domnule Liviu Dragnea, aveați care putere. A învățat să vrea să ne certe. Da. Gata, păi ce să fac numai, domnul adică Liviu Dragnea, vrea să ne manipulați. Din 2016... Dar vreau să înțelegeți, mi se pare normal. Nu conta întrebarea domnului Tucă. Nu, 2016 aveați putere în PSD. Nu se lua nicio... Nu se făcea nimic fără să vă întrebe pe dumneavoastră. Vreau să vă spun. În condițiile în care la oameni se spunea, la țară, la domnule, referendumul ăsta îl dă Dragnea ca să scape de pușcărie. Și au fost oameni care credeau, ce mai pot să comentez eu aici? Nu, ordonanța 13 ați dat-o să scăpați de pușcărie. Zis referendumul e vorba despre altceva. Domnule, știți ce discuție am avut eu cu colegii mei foarte buni pe acest lucru? I-am spus, fraților, pe mine nu mă ajută asta, pentru că puteți să dați orice ordonanță, mâine corect, mi se va face găsi, un dosar pentru faptul că am respirat când nu trebuia. Suntem copii, adică eram copil.
Trebuie să luăm o pauză și după aceea o să rog pe mare... Toată emisiunea a fost numai pauze. Nici nu știu cât am vorbit noi. Da. Ce să faci? Pauze, asta publicitate e. Și... Rău, nu, da. Dacă... Ce faceți? Noi nu suntem canal de... Asta e, acolo aveți numai... Unde? Nu mai avem succes. În altă parte nu mai am loc. Poftiți? A, nu, mai, nu, nu vă mai invită nicăieri. M-au invitat, o scurtă pauză și după aceea o să-l las pe marele Jack Vioara întâi, cel care pune adevăratele întrebări, că nu mai avem mult timp, adică mai avem 5 minute să pună o ultima întrebare. Publicitate. Domnule Cristoiu, această vioară întâi, această mână întâi? Sigur că nu o să poate să răspund decât într-un minut, două. Spuneți-mi ce a fost în capul nostru cu vizita aia la Trump, că tot n-am înțeles. Scurt. Tu ne-am primit o invitație. Da. Și recunosc că... V-a tras cineva pe sfoară? Nu m-a tras nimeni pe sfoară. Deci cum a fost? Invitația, am fost la acolo, normal că m-am simțit bine, domnule, să pasești la... Tocmai câștigasem alegeri, da. Eram da. Curios. Am tremurat de frig una peste alta și la, mă rog, o jumătate de oră, 20 de minute, am stat la aceeași masă cu Trump. Nu a fost nimic altceva. A doua, în legătură cu asta, ce ați urmărit cu mutarea la Ierusalim, ambasade? Și acum cred asta. Păi Trump nu știa. Ați făcut pe cont propriu? Păi nu, trebuie. Nu stau să mă sfătuiesc. Păi nu, da, undeva ați făcut, nu, da. Nu, domnule. Ziceți. Eu și acum consider lucrul ăsta. În Israel, toate instituțiile sunt în Ierusalim. Da. Adică, îmi se pare ceva, domnule, am ambasada în Tel Aviv, dar plec de dimineață din Tel Aviv, stau în Ierusalim, alte costuri și să mă întorc. Domnule Dragnea, dar ați primit vreun semnal de la american că vă apreciază pentru asta? Asta e întrebarea. Da, eu am primit căsuța de semnale. În 10 august a știut, ați intervenit, ați fost în timp real în legătură cu cei de acolo. Cu excepția faptului că Rareș Bogdan s-a prins și și-a dat seama că eu eram pe mașina cu apă. Și adică stropeați manifestanții. Aia a fost prost. Aia s-a văzut, a văzut toată eram lumea. La Neptun atunci în cu câțiva prieteni, n-am discutat cu nimeni nici în timp real, nici în timp nereal. Știam că se va întâmpla 10 august, așa cum știa toată lumea că se vorbise, adică se anunțase. Tudose, Gabi Firea, Carmen Dan, oameni de care cu care v-ați certat, ați rupt relațiile. Cu Carmen Dan, nici vorba. Nu cu Carmen Dan, cu Tudose și cu Gabi Firea. Dar de ce mi-a venit Carmen Dan? M-am vorbit mai devreme, probabil. Am vorbit despre Carmen Dan. Cu Gabi Firea? Da, dar Gabi Firea s-a lăsat păcălită, influențată și ea și soțul ei de tot felul de ziceri. Dom'le, ăla bagă în presă despre tine, ăla te-a vorbit de rău, ăla vrea să-ți facă rău și așa mai departe. Poate nici eu n-am avut atâta răbdare și timp să încerc să-i conving în permanență că nu. Dar obosise. Dacă în continuare rămân pe aceste idei, e problema lor. Eu n-am făcut rău. Mulți au zis că ați fost un dictator în PSD. În ce măsură ați fost sau nu ați fost dictator în PSD? Nici vorba. Un dictator nu ține ședințe de comitet executiv național 11 ore. Hai să fim serioși. Un dictator e ca Iohannis. Anunță, solicită și încheie. Ăla e Maharaja, e altceva. Ăla e Maharaja. Mi-a trimis cineva un mesaj, eu îl citesc. Ce a vrut să spună înainte de arestare că singurul lucru care regretă e că a acceptat să fie președinte la PSD? A spus dumneavoastră așa ceva? Cred că a spus o altă cinte. Înainte de arestare? Nu știu dacă am spus. Dar de ce? Nu, poate o fi spus ce atunci. Liviu Dragnea... Nu știu. Nu regret asta. Dacă am spus atunci, înseamnă că așa gândeam, dar nu regret asta. Ăștia 2 ani și 2 luni mi-am făcut curățenie și prin gânduri și prin viață. Nu știu, mi-am făcut curat. Păi cum să-mi dea iubita mea bani? Nu are ea bani și dă ea banii de buzunar. Punem banii împreună. Eu nu sunt închiriat. Cum adică? Logonica nu să dă bani în caz că nu înțeleg. Păi da, păi așa era la Telorman, așa e, să dă și femeia bani în casă? Nu suntem la Telorman. Astăzi, la București aici. La București. Și astăzi o familie modernă de asta în care puneți jumătate și plătiți împreună
Separat fiecare ce cheltuiește? Fiecare ce cheltuiește. Punem bani împreună. Nu e declarația mea, e declarația lui Liviu Dragnea. Păi asta am spus. Întrebarea a fost, vă dă Irina bani? Niciodată. Nu, plecând de la vă dă Irina bani, a spus, până la urmă, că dă și ea bani în casă. Da, așa e firesc. Așa e firesc? Deci o familie modernă acum. Păi, dar cum? Eu nu înțeleg altfel. Păi să dați dumneavoastră banii, domnul Dragnea, cum să dea? Păi banii pe care îi dai, eu n-ajung. Scuze pentru inconvenient. S-a terminat. Mai putem, scurt. Asta e în afară emisiunii. Nu, spun, nu, mai spuneți-mi, când ați intrat la în perioada asta în închisoare, ce tip v-au surprins din PSD și nu vă așteptați să poarte doar corect? Vasile Dâncu. S-a purtat frumos? Urât. Eu am urât. Deci, eu la Vasile Dâncu am ținut foarte mult. Deci l-am considerat un foarte bun prieten. A fost pentru Ciolacu... cea e mare dezamăgire. Nu aveam nicio surpriză cu Ciolacu. Poftim? Nu pot să cred. Ia de ce? Ia stați-mi. Păi da, știam, domnul Cristoiu, știam pe toți. Ăsta e grupul Hrebenciuc. Grupul Hrebenciuc, format de Viorel Hrebenciuc, de mulți ani în Parlament, cu Georgian Pop, cu Sorin Grindeanu, cu Marcel Ciolacu, cu Tudose, cu Mocioalcă, cu Arsene, cu... Am zis Carmen Dăncilă? Nu, Dăncilă, vreau să întreb. Gabi Firea, Dăncilă, Tudose, când a răspuns. Eu aveam o întrebare, răspund. Eu nu mai avem coerent timp. Aici. Bune, dar nu adică atâta gelozie între... Dar ne ocupăm de Ciolacu prima acum. Prima mână și a doua mână, chiar. E un grup, mă băgați pe mine. Dom'le, Ciolacu v-a sunat vreodată după ce ați intrat în pușcărie? Dom'le, el a zis că n-a vorbit cu mine, numai că a fost de vreo două ori acasă la Irina... întrebându-o înainte când o sun eu ca să poată să vorbească cu mine. Și am și vorbit la telefon. Odată l-a rugat pe Iordache să-i spună când îl sun ca să... Păi asta e onorabil pentru el. Cum? E onorabil. Eu nu am o problemă, dar de ce spui, zis, dar de ce spui după aia la televizor că n-ai vorbit ce cu mine? Ce v-a zis când ați vorbit, când v-a sunat în pușcărie? Dacă dumneavoastră credeți că despre o asemenea personalitate să vorbim doar în câteva secunde, înseamnă bine, că deci vrei să-i dedicăm, o să-i dedicăm o emisiune întreagă. Nu, Marcel Ciolacu. Și Viorica Dăncilă? Ce cu ea? Era Banca Națională, mega specialist. Din ce am auzit. Păi, domne, să spunem totuși că ați avut mână proastă la oameni, da? Păi da. Nu mi-am dat seama să o propun la Banca Națională. Nu, dar sunt prea mulți. În locul domnului Zărescu. Stați la puțin. Asta mă refeream. Grindeanu, da? Domnule, vreți să vă spun ceva? Wrong. Cu excepția... Tudose, wrong. Dăncilă, da, trei prim-ministri. Domnule, ce... După marginea așa, de aici, de la Alef News, cum le știi pe toate, domnule. Deci, cu excepția lui Carmen Dans... Da, cu excepția lui Carmen Dans, e o abordare superficială. Cu excepția lui Carmen Dans și Sevil și Aideh, cred că 20, dacă găseam, la fel se întâmpla. La fel, îi luau, uite așa îi făceam. Uite așa. Dar de ce aveți așa o părere bună despre Carmen Dans? Nu, dar aici era vorba de sistem. De caracter, că toți oamenii pe care i-am care, numit... Care, de exemplu, după ce m-au luat pe caracter, mine, da? Ea nu mai avem timp. A pierdut funcția pentru că n-a vrut să se dezică, așa cum i-a cerut Dăncilă. Bun. Nu. Ce spune Liviu Dragnea? Spune următorul lucru, că putea să numească 20 de oameni în locul celor care l-au trădat într-o dată. Erau exact înfășurați și așa mai departe. Mulțumesc pentru participarea din această seară. Ultima întrebare, ce a schimbat această stare de prizonieră de pușcărie la Liviu Dragnea? A schimbat ceva în structura celor care a intrat? Sunt mult mai determinat decât înainte. Și vreau să spun ceva, eu nu risc libertatea a doua oară în mod conștient pentru a face așa un joc de glezne politic. Eu chiar cred că România asta are o șansă, doar dacă românii vor să-și o fructifice. Dacă nu, să-i lase în continuare pe hoții ăștia să ia tot din România. Mulțumesc, Liviu Dragnea, mulțumesc Ion Cristoiu, care a jucat de la bun început ideea de mâna a doua și, de fapt, a condus tot interviul și a pus singurele întrebări adevărate. Noi ne vedem din nou mâine seară. Ținem aproape.